Și vreau regăsit la un live stream început, cum de altfel se încep toate live stream-urile de pe acest canal, la timp. Nu puteți să vă supărați, pentru că totul e început la timp. Chat, am câteva întrebări. Deci, facem în felul următor. Dăm insta un meci la clan, că nu m-am mai jucat counter de când eram mic. Da, dăm insta un meci la clan. După care facem opening și o să facem opening-ul în funcție de, adică la modul dacă e să înceapă meciul dintre Cloud9 cu C2, îl facem repede. Dacă nu, mai facem la pauză, vedem cum facem, îl terminăm așa bine. Dar vreau să dau și un meci, frate, că nu m-am mai jucat un meci de când eram mic, ești nebun la cap. Și plus că oricum meciul ăsta începe pentru oră 26, meciul durează oră 40 de minute, că dau drumul direct acum la lobby, intrăm aici frumos la clan. Ia să vedem dacă e cineva pe fază aici. E nimeni pe fază, ești nebun să se joace cu mine, gata, a plecat lobby, hai să vedem. Hai să vedem cine intră aici, Brezu. Chat, îl mai primim pe Brezu. Îl mai primim pe Brezu, chat. Dar stai mă, că Brezu era fake level 1, mă. Brezu era fake level 1, map 89 bagă anti-cheat-ul. Map e troller. Fără mișto. Adevărat e troller map, ziceți că pleacă Kikui, ești nebun, nu stau la discuții. Imediat se deschide bine. Ba mă, dar adevărat de nu m-am jucat numai cu Brezu, ești nebun în ultimul timp. Ultimele meciuri să mor numai Brezu, mă jur, numai cu Brezu sunt. Ultimele meciuri, toate sunt full cu Brezu. Părerea asta le acasă, bă frate, mai așteptam să-i bată pe Nip, sincer, părea în formă slabă Nip. Dar aparent too much pressure i-au aruncat în aer. Nu prea avut nicio șansă meciul ăsta, în afară de device n-a jucat nimeni, nici și BMF așa un pic, dar asta trebuie mai mult. Cred că o să treci niște schimbări pe acolo, pe la Astralis, poate chiar New Era acum cu CSGO ăsta nou. Hai mă, dăm așa un meci, mă, dăm așa un meci, că nu de alta, dar... Bine, eu sincer cred că o să mai dureze meciul ăsta, pentru că Forze cred că o să-i bată pe monte ăștia, pe overpass, că i-au bătut și pe Navi, harta lor puternică, cred că o să joace a treia harta aici. Și atunci, cât se joacă harta asta aici, jucăm și noi un meci, după care cât e a treia harta la Forze cu monte, băgăm frumos, elegant opening și după care G2 cu Cloud9, let's go. Neața, vă pup. Pune să intre mai întâi pe Teamspeak. ts.jaxi.tv, hai să testezi microfoanele, adevărat, ești bună zi și rău. Mamă, vă dați seama cât de bocan sunt, am fost astăzi la sară, n-am mai jucat counter de 2 săptămâni, o să fie show de pe lume.
Brezule, tu ești, mă? Eu sunt. Bă, Brezule, dar am zis și mie care e schema asta de reușit tu de fiecare dată să intri. Brezule, mă trolezi, ai level 0, mâncați și gura ta, mai un pic și ai level 0. Nu trolez. Nu erai tu ăla, a? Ba da, eu eram. Păi și de ce ai ieșit? Am vrut să închid primul și am închis. Sile, tu ești, bă? Da. Fără mișto. Ia scrie pe chat, scrie Sile pe chat acolo. Te pup, bu, mersi frumos de 5 gifted, să rămână mult, că ți-ești gura ta, te pup. Să rămână. De ce râdeți, mă? A? Sile? Așa, bravo, ai scris bine, e ok, ia să vedem mai departe. Robică, ce zici, mă? Aici. Ești în Italia? Da. Zi ceva frumos în italiană, dar încearcă să nu înjuri foarte tare. Mai bine, lasă așa. Ha, mă, zi ceva, că ești român pe Italia, trebuie să știi acolo o vorbă, măcar un cuvânt. Ha, mă, Robine. Păi ce să zic? Păi ești host de buzunare, zi ceva în italiană. Îmi place la pizza. Un meu în Italia de 7 ani și singurul lucru pe care poate să zic e că îi place pizza. Ești un bravo, Robin, ești român adevărat. Mipi, tu ești, bă? Da. Pare un om sănătos, ești nebun. Să mor, chiar pare că ești ok. Salut. Salut, ce vă recomandă să intrați în acest stack? Experiența? Da. Văd. O experiență... Să sperăm că ne cari. Să sperăm, n-am așa de 2 săptămâni, dar... Nu poți să speri neapărat, ești nebun. Nu poți să speri neapărat. Bă, Brezule, dar cum de reușești să nu ieși de level 1, mâncați și gura ta? Bă, în fiecare aceeași întreb, păi mâncați și gura ta, mă aștept și la un moment dat să demonstrezi ce e de demonstrat. Cum e posibil? Mereu level 1, mereu level 1, ești nebun? Data viitoare să 2. Da, sunt 100% convins, Brezule. Da. Dar ai mai băgat și tu respawn sau doar campezi aici live și intri primul lobby, cum faci de fiecare dată? 2 meciuri. Și 2 meciuri. Da, ți accept. Hai că am intrat pe respawn și trebuie să se mai greu alta, ești nebun. Ați dat accept? Ia vedeți că s-a schimbat asta cu match ready. Hehe. Da. Când s-a schimbat asta? S-a băgat de curând acum? Ia uite ce au păcălit membru, bă, Bidoniu, nu Scirte și Adrian, Radu Dinicescu și Codisier. Te pup, bubule, mersi frumos de 5 gifte, să rămână mult de tot. Te-ați băgat și pe un like acolo, adevărat. Mama, mă, uite cum să nu-i batem pe ăștia, că-s level 6 și 7, ești de bun, dacă nu smurfi, spargem cu bătaia. Mamă, numai 20 AVG, dar nu contează. Brezule, faci un meci mare, mă, pot baza pe tine? Da. Așa ai zis data trecută. Sigur. Mamă, 675, Brezule, mâncați și gura ta. Bine, nici Robin nu e departe, dar el e pe Italia, se ocupă cu alte chestii, e de înțeles. Minus Inferno, Jax, te rog. Ce are, mă, Inferno? Minus Inferno, te rog. Dacă îmi dai un motiv, o banez. Nu-mi place. Păi da, frățior meu, dar ce vrei să zici că în Vertigo? Păi dacă îl bat pe Brezu pe Vertigo, pică-tă pe hartă, ești nebun? Hai că și că Miraj, doamne ajută, ești nebun? Brezule, mâncați, nu vreau să intru neapărat în buliul ăla mare, dar... Na. Ne sparg. Da. O, ce să zic, eu zic că o să fie un meci echilibrat. Băgați și pe un pic de respawn, adevărat. Am intrat pe respawn aici. Vă dăm un JAXY să dau drumul la brațe aici. Dacă puteți să intrați și voi, ar fi super. Sau mă rog, dacă aveți piciorul sabă, intrați direct pe server. Da, nu mai gata, nu mai știu puțin, asta o schimbi, știi, bun. Size. Minus 2. Aia veche, ești nebun. Sau JAXY merge pe un cod pe footshop, ăla de JAXY 10, bro. Bagă-l pe ăla că 100% sunt multe produse reduse acum de Paște și ai 10% peste orice reducere. Adică la modul gen, dacă ai un produs redus 35%, mai primești încă 10 din suma aia. Mamă, chat, n-am mai jucat de mult counter. Credeți că o să reușesc să-mi pus ceva? Credeți că o să reușesc să-mi pus ceva înainte să dăm drumul la opening? Avem opening de $300. Vreau să stabilim împreună
ce cutii luăm de 75 de euro, că... Sau nu știu cum se face. Aș lua doar cutii de alea snake bite de 60 de cenți, ca să deschidem mai multele. Te pup, bubule, încă 5 gifted. Ia vezi pe bubu care e în formă, ești nebun cu gifted-urile, cu toate alea. Mamă, dar mi-a schimbat țita mai să trag, ești nebun. Mamă că... Cât mai am să intru pe server? 3 minute, Jax. Cât? 3 minute. 3 minute? E perfect, ești nebun, 3 minute mai fac fraguri aici. Ați băgat și pe respawn înainte sau doar ați spamat aici lobby-ul? Nu prea. Care a fost rutina voastră de skincare de dimineață? Brezule, runda asta, auzi meciul ăsta, vorbești tu mai mult de 3 runde sau? Ești pe cartelă? 100%, așa ești data trecută. Primele 3 luni să moară, primele 3 runde vorbeai în continuu, dar trasea 2 runde să moară Jeana, s-a făcut liniște și chiar am la slujbă. Era cu da, necuda, n-au la bani, nu mai contează, ești nebun. Important e... S-ar fi mutat nimeni tărănui și când versus boți, asta este. Să încerci și mie, că mai am 1 minut jumate, da? Ca să dau dodge. Te pup, bubule, mersi frumos de ambii, de cele 10 gifted members, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Și sper să fiu unul mai bun acum în săptămâna asta care vine, înțelegi, care e acum, care se întâmplă, că e frumos să fii unul mai bun și mai pozitiv. 40, Jax. Ultimul frag, gata, mai omor unul și intru. Mersi frumos, de fapt bine ați venit Paul Harabagiu, Dei, Andrei Căgâ, Emanuel Pufu și Andreea. Mare păcălitor de membri ce sunteți. Bă, chat, avem 200 de like-uri, am 100 drumul la like-uri, mă, chat, dați și voi acolo, nu mai stați să țineți de ele, ești nebun. Da, mă, pe footshop merge 10% acum, mă rog, 15% dacă ai produsul neredus. Adică merită reducerea, dar în rest, dacă ai produse reduse în coș, bag reducerea de 10%, că îți dă și la produsele reduse. Adevărat, da și voi drumul la like-urile alea frumoase, ești nebun, că după pleacă opening-ul ăla puternic și aia este, ce să este, aia este. Hai, suntem pregătiți? Ba, o level 6 ăștia, mă, level 6 înseamnă un pic mai bun decât brezul, mâncați. Are ce să fie rău. Brezul, eu am încredere în tine că o să fii mare, că nu o să fii mare. Eu chiar am încredere, jur. Hai că ia pe ca unul de la ei, 100%, luați-i pe ăștia. Încercați să nu mai stați cu spatele la ei. Dacă... Bă, în spatele nostru, spatele nostru, spatele nostru, ajutor! Ai murit, Jax. Bravo. Hai că aveți 100, ești nebun. Brezul ai 100, n-ai cum să pierzi runda asta. Mamă, uitați-mă, gata, emoții, ești nebun, stau în balcon. Hai să luăm repede, că poate au nevoie de pauză și prindem AFK la prima rundă. Hai să încercăm să jucăm. Bă, nu mă interesează să împușcați, vă zic de acum, mă interesează ori să faceți rage, ori să vorbiți, da? Mă apucă depresia dacă e prea multă liniște. Serios, ne jucăm versus level 6, ar trebui băieții ăștia să... N-ar trebui neapărat. Înțelegi ce vreau să... N-au ieșit mid. Bă, o dat un smoke disters din ram. Doar unul? Nimic, băi, nimic, băi. Tetris. 2 palat, 2 Retrage-te, brez. Încă unul în bază. Jungle 1. Mor jungle. Default, Jax. Incredibil. Mâncați, ești curat, să moară frații mei direct de la Major, să mă sune frumos Huxi să iasă de pe server. Bravo, brezule, i-ai spart cu bătaia să moară Jeana. Dar ce s-a întâmplat? Te-au surprins că au intrat din rampă? Din palat, m-au sărit. Din palată? M-au aruncat mai. Da. Da, brezule, mâncați și curat, dar nu merge numai bine. Te pup, Radu, mersi de follow și emoji secret. Hai să încercăm să nu pierdem like cu brezule, se poate? Da. Ai armură mare pe M4 ăla? Nu. Și de ce ți-ai luat M4? Ce ți-ai luat famas cu utilități? Pleci peste mine? N-avem.
Trebuie să-mi trag un glonț, doamne. Ai și pe mine cu scout-ul, mă omoară în balcon, nu pot să mă bat. Under, nu? Tot mizul. Îți doi. La forță. Am dat un flash pe tine. Da. Mortul, nu? Mai pas fie sub balconul, nu? Încă unul, tot mid. Mă, tragem care. Unul la robinet. Am under. Robinet cu scout. Mai ai unul în spate la cutie. Cutii, da. Am dat flash sub balcon. E low ăla în spate la cutii. Sunt B1. Bravo, băi, Robin Hood. Tot spate la cutii. Am și eu o pe dreapta. Low. De ce viață? Excelent, doamne, ce echipă avem! Bravo, Brezule, ai rupt și pe ăștia, bine că n-au venit la tine, că le dădeai M4. Bă, nu-ți mai luai M4 cu armă mică la eco, Brezule, că da, e 650 el, mâncați și cura ta. Nu, că de obicei nu. Da, de obicei, acum ai apăsat Deci, greșită. Ăia. Acum ai apăsat greșit, de obicei nu, a? Bă, au forțat din ce am văzut eu, nu știu, au avut armură mari și de-alea. Puteți dați un flash peste mid când ajungeți acolo de fiecare dată să nu mai mă omoare ăștia pe mid? Da, da. Aia zic, n-au ieșit mid. N-au ieșit mid, băi. N-au nimic. De ceva. Mort under-ul, nu? Plus 1, plus 1. Mamă, uite-l pe ăsta, mi-a tras în cap cu pistolul. Mi-a tras în cap cu tecul de la distanță aia, nu se poate, level 6. Grijă, Brezule, că ai dat smoke-ul la pro și poate... Nu te mai lovi de cutii, poate să fie la sandwich sau la Tetris. Nu poate să fie. Cum nu poate că ai dat smoke-ul pro? Uite, sandwich 3A, bă! Brezule, o să mă omor cu zile, mâncați și curata. Și am niște fire albe. Bravo, Brezule, ai rupt și pe ăștia. Brezule, nu se joacă hide and seek aici, că nu ai pistoale, te bați cu ei, ești nebun. Bravo, Brezule, ai rupt, ai apărat, ai pe capul. Bravo, Brezule. Eu pistoale. Cum adică de unde să știi că am zis la începutul rundei că au forțat runda trecută? Cum adică? Măi, Brezule, auzi? Da, pe dacă... Nu mai zi nimic, Brezule, 650 kg și arată valoarea. Dar cum nu te-ai gândit tu că dacă îi dai smoke cu prost, n-are și ea pe lângă smoke? Crezi că e zid? Un hater, nu? Nu. Un pic Nu, cool. frate, sunt hater. Rampă 1, are ceva lucru. N-au ieșit mid, băi. Execuție la... Am dat molo casă. Și he, poate să iasă ăla din casă, bă. N-au ieșit. A murit un molotov ăla. O ținem polarul la bancă, 3 rampă. Mamă, am pierdut. Mamă, l-a dat molotov și m-a ținut direct la bancă, nu pot să cred așa. Cam tot inside. Nu-i prezut din prima, mă, nu pot să cred. Nu da voastră, băi. Stile, dă-i un flash al tău să facă pic din bază. Perfect! Perfect, doamne! Ce chimie! A fost ok flash-ul, nu de asta neapărat am pierdut, adică gen... A fost ok. Vreți să forțăm? Îmi dai un AV pe Robin, îmi stau, nu știu, famas? Ah, perfect, nu asta, să-mi iau scout. Hai să forțăm. Hai să forțăm, da. Brezule, încearcă dacă mai e singur una și să facă ăștia execuție, să nu mai fi Rambo să te vască. Dă-te și tu în spate. Stai în bază acolo la tichete și te apeși prin smoke, da? Da, da. Vezi mid? N-am ieșit mid? Mă omoară cu AWP, aici și Mă pe ieși jumătate. bă din Tetris, bă. Hai, Brezule, runda ta. Bravo, băi, Brezule, l-ai dovedit pe ăsta. Stai pe armă. Unul Tetris, mă. Ei, nu. Stairs. Ce ăsta bun? Haide, bă, nice try. N-are nimic, hai să facem eco runda asta. Te pup, JAXI la Dinamo cu CSA pe Ghencea. Hai că mă duc până în Ghencea aici, mă, să văd un mici la Liga 2, nu mă duc nicăieri. Te pup, mersi frumos de invitație, dar nu vin. Hai, chat, hai să faci 500 de like, nu mai fi scruși. Dacă faci 500 de like, faci 300 de like, vreți. Bă, ați putea să jucați amândoi pe aia să mă joc din cont de acolo și mă mai ajută din short dacă e. Dar dacă ar sta brezurii tăi, că ar fi și mai bine, ești nebun. Că ne-am bate pe mid cu ei și sunt slab pe mid ăștia. Hai stăm aproape în rampă, să batem unul. A ieșit mid, mă. Ma. Vreți, mă, să mergem să ne batem toți mid? Veniți în conector și ne batem toți mid? Ia, hai. Ok. Rampă. Bă, rampă. Hai, ne batem mid? Ne batem... Hai rampa atunci, hai rampa, că stai a doi, hai. Bă, s-a auzit spre con, mă.
Short și con. Dar de ce am luat eu contactul acum? Dar m-am blocat de pe al meu acum când m-am întors în spate, m-a blocat, nu am putut să sar mai repede. Are cap, bate-te, care cap. Excelent, excelent. Era Hai că, short. bă, nu, a murit ăla cu AWP-ul, n-a murit. Bagă-te tu, brezule, că ai unul viață, nu mai sta în spatele lui Robin, nu mai fă bait. Arob. Uite, vezi, dacă îi dădeai tu în capul, omora, mai avea 24 celălalt. Bă, ce baiter ești, brezule, bă. Păi crezi că n-am vrut să mă bag? Dai și mie AWP, Robin, de data asta poate să mai cumperi din prima, mersi. Mersi, frumos, ești de treabă. Hai, brezule, concentrează-te un pic, te rog, frumos. Bă, n-a fost rău până acum, era să-i luăm la că ești nebun, am pierdut runde la limită. O să vin eu acolo la început, că oricum nu dau rush. Lei și peste, n-ați mai dat. N-am avut bani. Flash-ina. Rampă, bustați. Hai mid-ul, Jack. Nu, am lăsat mid-ul, dar acum poate să iasă dacă e. Unul casă, bă, ți-a făcut pic. Bă, ești rampă, era rampă, bă. Tetris, cred. Bomba, bomba. Sandwich mort, încă unul sandwich. Brezule, unde e? Îți blind. Tetris 1. Bă, îi stâna, mă, ăștia. Bine. În stânga, mai... Ai rupt cât... Microphone muted. Mamă, a păsat brezul, a rupt cutia aia să moară Jana, trebuie să o schimbe ăștia la CS2. Pala, pe rog. Sau ninja. Brezule, vreau să-ți deschid niște căi spre a fi un jucător mult mai bun decât ești acum. Fii atent, brezule, ascultă la mine. De acum încolo, când intră ăștia, Da. poți să ne ții la sandwich. Pentru că noi care suntem pe partea stângă, vedem dacă vine aia peste tine pe site, înțelegi? Tu trebuie să ne ții să nu sară peste noi la scări și să vină peste noi la sandwich. Atât, că în rest vedem noi pe dreapta acolo, înțelegi? N-au cum să treacă în site. Bine? Da. Uite, ia vină încoace. Vină încoace. Rampa, rampa. Ieșit mid, Nu. ieșit Nu. mid. E una aproape aici. Ieșit mid aproape. Polar. Ești odată la mișto aici, de bun. Con. Ești Jungle. Microphone muted. Microphone activated. Trebuie să schimbăm ceva, mă, nu merge. Ceva nu merge, ești nebun. Brezule, bagă-te sub palat, că nu merge la atât acolo, ești nebun. Vină ea, intră ca la balamu. Oricum. Poți să-mi dai un flash la timing să fac picnic conector? Poate eu mor pe ăștia pe mid? Hai că să... Îl ceri? Da, cer. Trebuie să-și facă boost ramp. Dai acum. Mor polar med. Molly. Te țin casă. Casă mor. Rampa amândoi. Au flash în city? Amândoi erau rampă, să știi. Polarul l-am văzut aproape la zid și celălalt era mai spate cu galierul. Am crossul, nu poate să fie trecut în site. Adamul o jungă greșit aparent, dar nu e greșit. Tetris. Și ala. Doamne, ești, doamne cum suntem, bravo brezule, ai rupt și pe ăștia. Nu prea. Dar unde de ce era aici, în mijlocul curții, brezule? Dar nu eram acolo. Și cum a ajuns Eram corpul spre acolo? adevărat. Nu. Am stat alt tab. Dai să drop yellow, ca să mi-o dă în cat. Da. Bă, nu cred că au ieșit, nu știu, am ieșit, dar n-am avut ce am Rampa, spus. mid, pardon. Îl țin, dar... Vrei să te bagi peste mă să-ți dau flash albastru? Da, Stai un pic, am mai dat un molo în altă. Îți dau flash? da. În fața ta, pică, să știi. Bomba B, băi. Flash-uri ăla, bă. Trec flash-uri. Bomba e la B, s-a văzut la B bomba pe radar. Plus. Let's fall flash. Bomba B mort. Una unul. Ultimii doi apă. Unul-i low. Unde era Ana? Unde era Ana? Erau spre sandwich. Sper, poate fi acum și geam. Mort. Ăsta era pe, nu?
Nu era cred, tot nu, pe aia tot. era. Bomba acasă. Nu-l văd bază, mă. Nu știu, țin din kitchen doar. Îl țin din kitchen de aici. O să fie drăcitit. Ba, nu, inside. Bravo. Mă, că nu e rău, 5 cu 5 e bine așa, ești nebun. Bravo, brezule, încă o rundă care a avut high impact. Microphone Vă pup, voi muted. să faceți 500 de like-uri dacă vreți să fiți de treabă. Dacă vreți să fiți de târbă. De Îți dau târbă. armă, brezul. Microphone activated. Dai mâncați și că e nevoie. Microphone muted. După meciul ăsta deschid cutii, da. Avem un cont cu 300 de dolari. Microphone activated. Am luat flash. N-au ieșit mid, bă. N-au ieșit mid. Testați în site-ul dacă. Dai. Este Vezi, tacă. Mai trecut unul bancă. Unul singur bancă. Sandwich celălalt. Bomba. Brezule, Gata, mă pun tryhard. cum adică? Ce s-a întâmplat runda asta? Eram pe spate. Cum adică erai pe spate, Brezul, ai 650 euro, nu-ți permiți să te joci pe spate, trebuie să dai viața aici nebun ca să faci un... Gata. Mai dai cu 5 cu 9, joci la ei, Brezule. Nu-mi da drop, nu-mi da drop. N-aveam de gând, sincer, dar... Un flash peste se poate? Da. Hai să pleci. Aveți grijă, bă, mă, că am venit, bă. Omul stătea pe spate, mă. Mamă, nu pus și aparatul. Lasă-mă că a luat info, a dat unul molo din top mid. Mid. N-a ieșit. Mort unul mid. A mai ieșit unul mid, bă. Mort. Am under. Țin shot Bă, unul mid. nu mai este nimic, mie. Păi și rampă, mă, Casă vezi să nu B, fie unu. și rampă, vezi să nu fie Unu, fie casă rampă. B. BP. Ca să bea unul. B căzut, Că e al nostru băgat. deja market pe La acolo. B, deja market, da. Și unul Bine, planteze. Jax. Da, e unul. Stai să mă bag, eu n-am. Vin tare. E lung acolo, bă. Mort, ai. Fost pe ea. Nu, m-a dat molo. Microphone Am muted. dat hash și a dat unul așa. Microphone activated. Nu e ea. Cred că pas... Short. Stai pe aia. Rupe-l. Aia zic, bravo. Aveți AVP? Bă, AVP la ieșire din kitchen, nu știu dacă apucați să-l luați. La ieșire din kitchen, de parte rău acolo, gen, la noi din Trebuie față. să dai info că ești în apsul. N-am văzut pe radar. Las că mi-am AVP singur, îmi dați. Hai să bate, bă, hai să facem 10-5 și bate, bă, Brezule, bă, dă-ți drumul la brațe. 3 cu 5 cu 9 nu e un început neapărat rău, dar îți revii tu. Poți să Nu dai fac, comparație. băi, mă, eu mă joc cu fiecare zi cu el, ești nebun, îl încurajez acum, deja suntem prieteni. Ce ai zis? Cu el, cu brezul, vorbeam. Nici nu te-am. Să se uite în parad, știi? Mă uit în palat. Am dat smoke balcon dacă îți vine să crezi. Bă, nimic palat. Bă, da, unul palat. Mid 1, mid 1. Doi mid 1. Mort jumate. Bă, Plus. Vrei flash palat? Da. Mam. Top mid la 1. Bagă-te și tu în pantă, mă, dacă e. Rămâi be, portocaliu, că se bagă nostru pantă, la în casă e izolat, au dat flash pe... Pantă B side. Plus 1. Secata. Pe side, pe side. N-am nimerit săritura în short. Bine, bă, m-a întârziat, să știi. Unul casă, bă. Ascuns, să-l vezi urcat în dreapta, sus, acolo, ar trebui să-l vezi din bucătărie, bă. Nu. A murit ăla? Da. În site 1. Backside. Probabil la ușă 1. Da, la ușă și backside. A, veni, și... Dar nu știu că stai în B, mă? Bă, nu mai plecam, mă, din B, mă, că noi nu trebuie să plecăm din site-uri, că dacă intrați în site nu puteți să faceți retake, că aveți level 2, stați în site după un perete și ascultați-vă, nu mai faceți rotație dacă e. I-am dat polar, Jax. Da, M4? Nu, am. Nu mă cumpăr. Ia, îți dau M4 eu. Nu mai plecați, nu mai faceți rotație, că e groasă să faceți. Flash mid, se poate? Da, am. Am dat ceva? flash-ul, da. Îmi dați smoke. Doi, 3 era. Ieși din palat mort. Bravo. Polar ram. Maci. Hai, brezule. Bravo, 3 la 1. Mai e ăsta, are 7 cu 11. Bucon. Con. Microphone muted. Vă pup, băieți, vă pup. Vă pup, vă mulțumesc frumos pentru like-uri și pentru tot ce trebuie. Face it, mă joc, bro, uite că apare și vede. Adevărat nu se vede face-ul, că e fix de sub, acolo sub bannere. E face it, este 128 grade. Mă joc în clan cu băieți, am dat drumul la un random game, direct insta, că vreau să apuc să fac și opening până începe următorul meci.
Sper din tot sufletul. Sper din tot sufletul să... A? Mamă, văd că i-au întors munte ăștia, bă. A, ba nu-s forze pe cantar acum. 96. Hai să vedem dacă e groasă un pic, dacă nu întorc forze pe monte. Dacă nu întorc forze pe monte, o să înceapă meciul direct după. Cred că facem opening la pauză, vedem cum facem. Ochelari nu sunt de vedere, bă, sunt de protecție. Nu mai zic nimic, prezumă, nu vreau să mă presiune pe el. Dacă pierdem de asta 1 la 3, nu mai vine a lui. Microphone activated. Hai să traiu, n-are nimic. 7 ore de pe cantar e ok. Hai să cumpărăm că e ultima rundă. Microphone muted. Mai asta dacă aspiratori am blocat numărul. N-am mai discutat cu ei. Am blocat numărul full. Da, flash. Microphone activated. Am blocat smoke-ul. Au ieșit pe mid? Red, că nu știu, să se under. Ba da, ești unul acum. Rampă. Scoate, cât e unul. Stairs, clar. Ce de unul? Uite-l pe ăla, ce NPC. Mamă, n-am înțeles nimic din runda asta, jur. Jur că n-am înțeles nimic din runda asta. Nu știu ce s-a întâmplat, de ce era la aproape în cont după ce a tras de la scări, s-a băgat și cu polarul în conector în smoke. Ăla da molotov, sărea pe hartă, ăsta acum punea ținta, n-am înțeles nimic. Da, mă rog, lasă și e bine, ești un runde pe counter, merge, ești până la cap, merge. Rezure, Da, fii atent. aici. Bă, ce-ți-vă 3 impalat cu bomba și mă duc eu cu brezul la B. Hai brezule, dă rush B, scară smoke și flash, te duci și te bați acolo, faci fake. Bă, voi impalat, intrați pe shift și după luați bază, da, ocupați baza neapărat. Scopeu, nu? Eu mor pe toți brezule, am încredere de plin în tine. Hai, go, go, go. Ușată. Moară-l brezule, aia zic, a plecat fake-ul. Short-ul, nu? Da, unul short din A, bă. Hai cu shift, hai du-te. Con și junglă, con și junglă. Omori unul, stați un pic. Scări. Da, nu stă nici. Am murit. Short unul, bă. Short ultimul. Short. Sunt prins în conector. Dacă... Dacă... acum din jungle, bă. Window. Cu smoke. Unde e încă? În față la con. Microphone. Mai bine mă băteam cu el, bă, nu a putut să mă ajute. Da, mă, da, brezule, tu ești. Da, mă, brezule, vezi, ăsta ești tu, ești jucător de pistoale, ai impact altfel, ești nebun. Deja apăra pe... am dublat kill-uri. Da, ești tare rău de tot, brezule, ce ai, tare rău de tot. Încă puțin și... Bă, hai că avem SMG-uri, dar hai să dă rush B, mă. Hai să dă rush B. Rush B cu heuri la mașină. Primii doi sărim pe geam, ultimii doi platformă și ultimul la spawn, care bineînțeles că nu e bomba. Moară Jana de... Ha, bă, serios, ce-s astea? Hai, dați rush acolo, că vin și eu. Under poate să fie, nu? Să mă moare când dau smoke, perfect. Da. Nu face nimic, îmi plac timing-urile de mori, e bun. Bravo. Da, o să Hai cu fiu. runda asta puternică. Avem full control acum. Da, brezule, n-am nicio încredere. Jungle. Bă, short. Jungle. Ei, doamne. Ico Pierce. Am luat aseară un avaj de la 94 de euro, acum 126, da mă, ce e? Microphone activated. Da, brezule, suntem pe echipă de tero, ești bun. Bă, au făcut eco ăștia, hai să facem la fel, mă, dar nu mai merge rush acum, merge în contact. Tot așa, am dat eu un he în bază. Ce-ai dat insta? Da. Mamă, Stile, ai level 1 și insta, a? Hai la B. Ar level 10. A, tu ești level 10? Da. Păi și tu, Mipi, cât ce level ai, mă? 3. Ești moare zborf atunci. Na, am căzut din 5 ani. Nu face nimic, ești nebun. Bă, sunteți pregătiți? Dau smoke și dau flash să intrați? Hai, heuri la mașină, molotov, go. Go, am dat un flash. Am dat un flash, go. Săriți, bă, intrați peste ei, bă. Bravo, băi. Runda mare. Dă un smoke pe lung, brezul, Robin, dacă poți. Doors. Short unul. Este că doar. Nu pot să cred, o tras. Da, 2 în putere, aici. E și jump check. În data. Microphone muted. Taps. Mamă, nu pot să cred că a tras la mine. Bă, mi-a dat hit și m-a omorât. Microphone activated. Nu cred că are dev ăla să mai trage timp un pic. Au așa omor, bravo, excelent. Bravo, brezule, ai rupt și runda asta.
Microphone muted. Microphone activated. Trebuie să recunoaștem că n-am făcut treaba bună. Când Fiți atenți, hai să facem așa. Știi ce ați dat smoke to mid dintre Mipi și Robin? A? Știu eu să dau. De acolo, de lângă, știi să dați? Știu eu. Hai, dă smoke to mid de acolo repede și hai să dăm heur în balcon. A, n-avem heur. Veniți să dăm heur în balcon. Dă flash în spatele nostru. Hai. Am dat flash în spatele nostru. Hai cu eu în balcon. Mamă. Dreapta, balcon. I-am dat molo, bă. Mort. Bă, da, nu vă uitați în cona. Mai tras unul, de unde e celălalt? Din short sau de unde? Nu, Mort echete. Au clear. Spate, bă, spate. Short, păi i-am dat 50. Microphone Eu nu mai înțeleg, mă, de unde a venit ăsta, bă, acum? Dar rush în under, a venit direct W, nu l-a auzit nimeni. Chiar joacă bine stile? Da, joacă bine, vezi că trebuie să fie mai mult pe counter, dar merge și așa, ești nebun, lasă așa. E bine, ăla i-am dat 93 în 7, soartă a avut-o balcon. Microphone activated. Haide, bă, că suntem bine rău de tot, 12-7 ăștia au avut 3 runde de eco, nu mai înțeleg nimic. Bă, tot la B trebuie să intrăm, fiți atenți ce facem runda asta. Dar eu un smoke tot mid. Lasă-mi un smoke tău în bază, doi vă duceți da smoke în A și mergem la B, hai. Vreau un smoke, am luat smoke. Mai trebuie să vă duceți doi în A să dați două smoke-uri, atât. Nu, de fapt, nu, bă, nu! Nu, fiți atenți. Aruncă-i, fii atent stile, du-te tu, dă smoke acolo și mai ia și smoke, lasă smoke ăsta în bază și să mai dai un smoke, să dai două smoke-uri de aici? Sau, nu știu, pana mea, să dai două smoke-uri aproape. Dacă poți să cari singur, să pară că e fake. Da, mă, da. Hai, vezi, tu dă, poți să dai pe al doilea la mișto dacă e. Hai la B, Robin, du-te mai încolo. Du-te mai încolo. Fiți avansați, bă, avansați acolo, aproape în bucătărie. Când sunteți aproape în kitchen, vă dau smoke și intrăm. Dau short pe Robin, nu shift. Când sunteți toți trei în kitchen, așteptați și pe Robin, intrăm B, da? short 1 și un car. Nu știu, am carapa. Hai carapa, bine, e Wheeler când short-ul. Hai, am dat smoke, a trecut și molotov, nu? Gora. Am dat flash, am mai dat un flash. Unul car și un Window. market. Are unul, iar Sub geam. Mor sub geam. I-am dat molo la bancă, bă. Market-ul. Poate să fie în smoke aici. La simple, bă. S-a tras. Mai e unul, backside. Poți să nu mergi? Am plecat, bă, dacă vrei vina. Ia, vină. Dar e unul cu polarul. Cu vei țete. Sincer. Și ăla era side, poate să vină short. Vezi că îl țin short pe ăsta, să știi. Poate face rotația ăla din kitchen. Și pe văd de unde e polarul. CT. CT, da. Polarul sau? Da, polarul CT. Morți polarul. Hai că-l țină short. Jungla, știam că e acolo. Microphone muted. Trebuia să trec prin altă parte acum. Microphone activated. Microphone Trebuia să trec direct la bancă acolo, deci să nu mai stau să ocolesc pe la scări să alea. activated. Nice try, n-are nimic. Și bun, am greșit eu aici, trebuia să trec pe la bancă pe acolo, că dacă plantam după eram bine 2 la 1, dar am ocolit prea mult și a ajuns la în kitchen. Microphone muted. Te interesează ceva skin-uri factory? Eu nu prea, adică nu am cumpărat skin-uri de-a lungul timpului. De fapt, Vlad, mersi de remember, să rămână mult de tot. Mersi frumos chat de 500 de like-uri, după mine să facem opening, da? Și după care ne uităm la G2 cu Am instat. CLOUD9. Microphone Ai instat? Da. Hai să și mit, dăm rush în short dacă ai insta smoke, nu cred că știu ăștia să reacționeze la insta smoke. Mergem toți și ne uităm spre conector, da? Ha. Ne băgăm unde? În short sau fră? Da. Dacă omorâm un con, putem să sărim un con să mergem, Hai, pe short rush. Mor short. Bă, moart. Morți de aia. Și polarul e în kitchen, bă, dacă a murit de aia, e libera. B și polar kitchen. Păi ține polarul. Intru la bă? Da, mă, da, e liberau. M-am dus rampă. A pus zoom în pază, să știi. Mă ține, cred că pe mine în geam aici. Sau unde? Desit. Am unde se bag. Sunt spre tine, mă. Poți să stai ascuns, brezule? I-a dat smoke. Smoke pe bombă. TDF. Mort bomba.
E, nu e pe aia, nu e pe aia, nu e pe aia. E peste tine, brezule. Da, Da, mă, da, bravo. Da, bă, brezule, bă, excelent. i-am spart. Doamne, ce rundă am făcut aici, ne-am dus în am sărit, am făcut rotație. Bă, suntem mult peste ăștia, level 6-7, ce contează aici, nebuni, rupe mipi, level 2. Iar, mă. Hai să facem, fiți atenți, bă, mergeți și dăm 2 smoke-uri pe dreapta, dau eu cu stile smoke pe dreapta și voi faceți 3 casă și ieșiți cu flash-urile noastre. Dai tu stairs, dau eu la bancă și le dau flash-urilor. Casă Robin cu ei. Mipi, du-te cu ei în casă, nu vreți smoke de bază, că vă bateți cu ăla în bază și ocupați baza. Hai să dăm smoke-urile, că nu dați rush, până nu vă dăm flash-uri, nu vă anunțați în palat. Am dat smoke. Da. Sare unul la derpeles. Bă, aproape aici. Am dat flash-uri, bă, puteți să ieșiți dacă vreți. Mor stairs. Tichete. Morte, tichete. Semi. Doamne, ce execuții, ce echipă avem! Prima victorie la clan. Se preconizează. Nu se știe niciodată. Până la prima victorie, mai mult de muncă ești bun. Bă, fiți atenți, noua schemă acum. Fiți atenți, noua schemă. Brezule, ești în stare să te duci cu Robin pe shift în under să vă faceți boost în balcon? Da. Hai, bine, duceți-vă 2 na și mă duc eu să scar un pic pe mid, voi vă duceți 2 pe shift în under. Brezu cu Robin, stile și cu Mipi rămâneți. Hai, fac eu fake pe mid să pară și după dă cărăm pași și fac eu boost. Am uitat la major și toate schemele pe harta asta, ești nebun, ce e. Aveți 2 smoke-uri, da? Da. Nu mai aveți 2 smoke-uri. De ce n-aveți 2? Dă-mi un smoke să dau măcar pe scări. Hai, dau smoke pe scări și puteți să vă faceți boost, că s-ar putea să uite ăștia aici. Așteptați-i pe ei să-și facă boost, să omoare ceva, bă. Puteți să cărați molotov dacă vreți sandwich sau asta, să nu muriți, da? Vin și eu casă. Bă, să nu-i dau, nu văd nimic. CT, tichete. Vino în junglă să... Are porare. Mamă, O să-l omor pe ăla în con, brezule? Noi e suntem... pe ăla. Mipi, dăm flash să-i fac lui ăla pic în bază. Tragi cap. Ține pe mine la om. Plus unul junglă pus. Junglă? Ultimul, da. Bravo, brezule, incredibil. Ce boost ai făcut un balcon, dar cum te-ai gândit tu să te urci în balcon care ai 650 euro și nu le-a urcat pe tovarășul tău care a venit cu tine? M-am urcat, m-am dus rapid. Excelent, oricum, excelent. Bravo. Unul con. Bravo, frumos. Da, o strategie. 8 la monte, mamă, dăm drumul repede la opening, mâncați și grata. Sau să facem la pauză, nici știu că avem timp 15 minute, să deschidem destul de multe cutii. Hai că vedem, ne apucăm poate și înainte, nu că o să fie pauză, ne apucăm înainte și ce nu terminăm dăm drumul la pauză, da? Hai ușor, mai dăm-mi un smoke. Am dat smoke. Hai, duceți-vă pe shift, la B și vă dau flash. E short, deja ne știe, mă, bă. Hai, go. A, mă, că n-au ce să ne facă, suntem mai buni, uite, spate site-ul l-au omorât, bravo, ia uite, aveau toți flash, ești nebun. Ce victorie mare, băi, mâncați-și gura ta, nu mai suferiți. I-am bătut cu level 1 pe ăștia. Da, mă, da, bravo. Bravo, echipa. Doamne, bravo, brezule, ai rupt. Doamne, ce victorie mare, mâncați. Bă, vă pup, mă bag să bag un opening. Băgați meciuri acolo la clan. Brezule, ești pe drumul cel bun, ești bun. Tu ești pe spețe, ai revenit bine, fără mișto. Păi de la 2 cu 9. Adevărat, să mor, nu fac ateric. Mersi de joacă. Bine, hai. Să-ți dă treaba, pop. Ciao. User disconnected from your channel. Voi Microphone stați muted. așa să schimbăm contul acum și să ne ziceți ce cutii să iau să facem opening-ul ăsta puternic. Opening-ul ăsta puternic, bine? Bă, nu mai suferiți, dar chiar s-a jucat frumos, ești de bun la cap. Chiar s-a jucat frumos. O să facem o serie de asta după ce terminăm major-ul. În fiecare zi ne jucăm cu câte un level așa, adică dăm un meci la level 1, un meci la level 2, tot așa facem spectacole, ești de bun. Chiar a fost frumos. N-am văzut așa meci niciodată. Vezi că am dat drumul la schemele alea de la grele rău de tot, că n-aveai cum să-i bagi altfel pe ăștia. Nu poți să-i bagi, mă, din poanii așa din default. Să faci scheme de astea, să faci aia, să nu înțeleagă. Ai văzut că i-am prins off guard. Hai să te la bat asta, că avem aici niște... Mamă, nu pot să cred că îi bat monte 2-0 pe Forze, hă? Mă, Forze, îi bateți pe nave pe overpass și nu-i bateți pe monte. Aparent se câștigă aici, 15-9. Bă, ce noi dăm drumul la opening și aia e, dacă e să
să se facă, să se câștige harta, dar nu cred că întorc forze ăștia. Noi oricum dăm drumul la opening aici. Noi oricum dăm drumul la opening. Dăm drumul la case opening. Gata, chat, let's go. Ai văzut cum arată CS în loc de CSGO pe Steam status? Ia. Steam status servers, ia. Oh. Wow, da. Interesant. Au schimbat ei aici. Da, bine, serverul ăsta, nu, ăsta Steam status ăsta nu cred că depinde de cineva. O să se audă tare, vă zic de acum, chat. Vă zic de acum, o să se audă tare. Haide-o. Mamă, mâncați și mare rocăreală ce avea băiatul ăsta pe cont aici. Perfect. Chat. Hai să calculăm banii, ajutați-mă un pic. Deci are 4 cutii băiatul ăsta, 300 de dolari pe cont. Cât costă să cumperi o cheie? 2 dolari jumate. Calculator. 2.49 ori 100 înseamnă 249 de dolari. Minus 300.18 înseamnă 51 de dolari. Avem bani de 100 de cutii? Ne-ar trebui 100 de cutii și noi avem 4. Găsim, mă, ce să luăm? Păi nu, mă, e în dolari. Nu, e în dolari, e în dolari. E în dolari, sunt prețurile mai mari aici. Cred că luăm snakebite-uri de-astea, mă, chat, că sunt mai ieftine un pic, că? Luăm de-astea, că 0.71. Ai, nu știu ce să zic. Ia să vedem. Mamă, n-avem bani de 100 de cutii, chat. 90 cu 90 merge? Dacă luăm 90 de cutii... Dăm noi cutii, trimiteți voi cutii, bă, să scumpe cutiile acum, mi-ai rușine să vezi. Dacă vreți să dați, să deschidem 100 de cutii, eu vă las trade link-ul aici, și de bun. Dar mi-a fost rușine să mă răjana. Stai așa să setez inventarul pe... View trade history, inventory, inventory privacy settings, public. Ia. O las aici, dar pana mea, nu știu. Dacă aveți niște cutii, sunt scumpe rău acum. Da, sunt scumpe rău. Dacă vreți să trimiteți pana mea, apreciez, îți dai seama, dar sunt scumpe acum, mi-e rușine să vă ceriți. Bun, n-am mai cerut. Adică am cerut la 40 de cenți, dar acum dacă vreți să trimiteți, repet, nu e pe contul meu, e pe contul băiatul ăsta, dar pana mea, dacă să nimeriți, dacă vreți voi și aveți, dacă... Eu, repet, eu l-aș fi cumpărat, dar am văzut că ați zis toți că, cum îi zice, că trimiteți voi. Să mor, chiar mă așteptam, ești de mă jur, chiar e surpriză, mă jur. Au bătut Nexus, nu pot să cred, era 6-1 pentru aia, au întors. I-au întors, ești nebun. I-au întors, trebuia să-i bată și pe ăștia de prima dată, ești nebun. O să joace cu Blink, sâmbătă. Sâmbătă la 11 cu Blink. Mamă, mi-au bătut monte ăștia. Ce trebuie să dăm drumul repede la opening, că începe Cloud9 cu G2. Cred că începe cam în 15 minute, avem timp oricum. Hai că m-a spăcălit, ești nebun, ați trimis niște o cutie. Dau eu, dăm noi cutii sau nu puteți să trimiteți cutii? Ba da, mă, merge. M-a spăcălit, mă, chat? Ați zis să dau link-ul că dați voi cutii? Mă rețea că n-a trimis nimeni nicio cutie. Sau durează mai mult oare până le trimiteți, cine știe. Hai să le deschidem pe astea, mă. Chroma case, ești nebun. Oricum nu înțeleg cum are băiatul ăsta Steam în dolari. E singurul om la care am deschis și are Steam în dolari. E singurul băiat la care are Steam în dolari, jur. Nu merge? Spicate trade-urile? Da, mă, da. Pana mea, trebuie să le cumpărăm, mă, ce aveți. Asta este. Avem ce să facem chat. Apreciez că ați încercat să trimiteți cutii. Apreciez, dar din păcate mă enervează că spicate trade-urile, că nu mai pot să fac nicio giveaway-uri, nu mai pot să fac nimic, ești nebună. Hai să vedem Dreams-ul ăsta care e $1 bucata. Hai să vedem. Părere ce au făcut Virtus Pro, au câștigat ultimul major și au ieșit acum, nu mai zic nimic, ești nebun, ultimii nubi. Ultimii nubi, ești nebun. Ba, ar merge să mai dați niște like-uri, dar nu vă forțez, dacă nu vreți voi, pana mea. După oricum începe, stai să vedem când se anunță G2 cu ăștia, că se dă refresh. Chat, să mă anunțați pe mine când se anunță aici meciul.
Când se dă refresh aici, el manual trebuie să înceapă 39 de minute, dar să înceapă mai devreme. Să punem un timer, să știe lumea, da? G2 versus băieți. Oh, mare M9 downtown. Deci nu merge să trimiteți trade-uri. Apreciez, repet, că ați încercat să mă ajutați. Bă, hai că iau prima dată, iau cele mai ieftine cutii, nu le iau pe astea Snakebite, nu? Că cele mai ieftine. Mamă, așa s-au făcut 71 de cenți. Iată, erau, uite cât erau, ești nebun. Erau 50 de cenți acum 4 zile, s-au făcut 60 și 70 de cenți. Iau și eu de astea, iau la 71. Iau 50 de astea, mă, dacă e. Și vedem după ce bani mai avem, bine? Da, să vedem că s-au luat cutiile astea aici. Da, să vedem când începe meciul, că s-a terminat și se decalează. Se decalează momentan. Cât mai rău să țin cutiile? Da, bă, cât mai rău. Spana mea cutiile, cu cât trece timpul, cu atât se scumpesc, dar dacă ai nevoie de bani, dă-le acum aici, de bun, ce vrei. Eu am făcut trade unui prieten cu inventar de $500 și acum nu le mai am nici el în inventar. E clar, s-a făcut marele schem. Vedeți că e un schem de ăsta de... Îți copiază ceva profilul de Steam și îți dă trade, dar de fapt nu e același profil de Steam, dar are data diferită de join aici, știi? Dacă intri la data Steam-ului, nu știu exact cum apare. Unde vezi exact data în care ai intrat pe Steam? Join on Steam sau ceva de genul, nu știu unde ți arată, dar e schimbat oricum, e schimbată treaba. Hai că am cumpărat, am dat request pe la 0.71 și am luat doar 4. VP s-a retras de la Emrio, nu pot să cred. Mamă, s-au retras de la Rio și pe cine ori invita, ești nebunia. La Emrio ne uităm, chat, că am acces să mă uit la Emrio, dar... Nu, Emrio 2023, Emrio 2023. Deci s-au retras Virtus Pro. Pana mea, se invite pe G2, ar fi șmecher să invite pe G2. G2, a? Ar merge un G2 invitat, nu? Dar probabil n-au vrut să joace G2 ăștia, sau de ce? N-au vrut să ducă în Brazilia, că e departe. Un G2 sau pe cine să mai invite chat? Cum pot face să nu iau scam? Să verifici conturile ca lumea. Pe Sprout, da, hai că invit pe Sprout de pe locul 50, ești nebun. Dacă erau locul 20 sau mai ziceam, da, așa e greu. E greu, ești nebun. Am cu niște muni și frumii, băi. Te pup, Radule, mersi frumos 10 rând să rămână pentru azi, Jackie. Cum adică pentru ce? Ce am făcut azi? Pentru ce zici, mă, să rămână? Ce am făcut pentru tine astăzi? Sau ce s-a întâmplat? Scor corect la C9 G2, nu știu. Nu știu, eu sper, eu o să țin cu G2 meciul ăsta, dar sincer cred că o să bată Cloud9. Nu știu de ce simt eu asta. Nu știu, așa simt. Ultimul concurs mare de CSGO și retrag echipa. Mai e, mă, mai e Cologne, ce aveți? Mai e Cologne. Bă, calmați-vă, mă, că nu se termină cantorul după major. Mai urmează EM Cologne, Chile, ești nebun, mai sunt o grămadă de concursuri. Mergi asta la Dinamo 1. Hai, mă, când se anunță meciul ăsta? A rămas așa oare, mă, chat? Cloud9 cu G2 oare a rămas așa să înceapă în jumătate de oră? Mai Kobe? Bă, nu mă mai faceți jinxi asta odată și doi. Eu așa simt, mă, repet, eu țin cu G2 meciul ăsta. Chiar îmi doresc să câștige Nico sau Zivu major ăsta. G2 sau Vitality, una dintre astea îmi doresc să câștige. Îmi faci și tu ultimul concurs la Go, așa de final de joc și ce zic, nu? O să fac la toamnă. Până atunci sunt destule concursuri. Nu în România, dar sunt concursuri. Chiar am pus o chiar. Am vărsat cafeaua. Incredibil de prost. Da, atâta pot. Am vărsat cafeaua pe telecomanda asta, pe toate astea. Prea prost. Prea prost, mă, prea prost. E posibil așa ceva. Doamne ferește. Bine că mai am o crăpă de asta de șters. Of, Doamne. Am vrut să șterg și ochelarii și am dat peste cafea, dacă e posibil așa ceva. Am vrut să șterg și ochelarii și am dat peste cafea. Bine că am băut jumătate de cană măcar.
Hai că se usucă și o să miroase cafea cu vanilie. N-are ce să fie rău, ești nebun. Câte ori am în canter, nu știu că nu-ți pe contul meu, vreo 8000 cam așa. Vreo 8000. Avem case-uri de astea, mă, ia? Nu. Poți să vedem unde a luat birou și de la Ikea. E birou de gaming de la Ikea. Biroul de gaming de la Ikea, ăla e. 8500, auzi, 8500 am. Bă, repet, momentan, pana mea, e perioada asta în care ne uităm mai mult la meciuri, că e majorul și e MRO și așa, dar o să vedeți că, adică mă rog, când o să fie MRO, având în vedere că meciul o să fie târziu, probabil o să ne uităm la primele meciuri și după că și o să ne și jucăm înainte, că vreau să mă mai și joc la clan înainte, un meci 2. A fost frumos meciul ăsta cu Brezu, ce n-a fost frumos? Vezi pe Steam că n-ai timp, o să mă uit. Ce n-a fost frumos meciul ăsta cu Brezu? S-a jucat frumos, ești nebun. O să testez toți abonații, iau așa de la level 1, level 2, level 3, iau pe toți, ești nebun, să vedem cam care e nivelul. Cum te simți în calitate de câștigător al cupei prieteniei? Respect tuturor participanților, o victorie muncită. Pot să zic că am avut și eu aportul meu acolo, ești nebun, am dat o scăriță frumoasă, niște pase de gol. S-a văzut că a fost chemistry la cupa prieteniei. Eu mai vreau să văd meciuri cu Brezău? Eu nu. Ce? Părerea Real Chelsea, bă frate, mi se pare că a fost prea expected rezultatul, n-a fost și o surpriză la Real cu Chelsea. Mă așteptam să le dea mai mult Real când au urmat să ia 10 oameni, trebuia să le dea măcar 3 să se asigure. La două goluri se poate întoarce meciul, că așa a fost data trecută, 4-2 sau cât a fost și au dat aia, sau 3-1 sau cât a fost, 4-2. Și au dat aia 2 goluri acasă pe Bernabeu și deja nu prea mai înțelegea lumea ce se întâmplă. Adică la 2-0 nu e chiar așa un rezultat puternic, adică mă rog, era înainte când era golul în deplasare, că n-au la gol acasă și așa, dar acum poate întâmpla orice, 3-1 parcă, nu? Da, nu știu, nu mi se pare așa foc. Dacă ai fi în conducerea asta și îi faci în situația actuală, n-ai cum să iei o decizie, bro, acum, pentru că mai urmează niște concursuri asta odată și doi la mână începe CS2 și nu poți să știi cât de buni o să fie jucătorii ăștia la CS2. Probabil o să dai afară pe Xipex, pe ăștia care sunt deja bătrâni și o să încerce un proiect nou, dar e greu să iei o decizie acum, pentru că tu trebuie să te gândești că urmează gen... un joc nou, nu știi cât de buni sunt jucătorii ăștia la jocul ăsta, înțelegi ce vreau să zic? Bă, a rămas așa, mă, ăsta până la urmă meciul chat? Că văd că nu s-a mai actualizat nimic la Cloud9 cu ăștia, a rămas la 6:30, începe la 6:30? Că Monte și cu ăștia s-a terminat deja de mult meciul ăsta, a? Nu mai mult aparent. Știu că de obicei începeau meciurile repede. S-a anunțat ceva? Bine, oricum noi ne uităm pe Steam-ul de la Blast Premier, ia asta așa, Blast Premier. Yeah. Understand what is stress. He understands that what is team play, and he knows what he needs. Bă, începe repede meciul. De ce nu ziceți, mă, că începe repede meciul? And of course he added already some new stuff. Iar când începe meciul ne oprim și mai deschidem cutii la pauză, mai deschidem bine la pauza dintre meciuri, că avem timp. What will be in the future? How he adapted, to be honest, in total. It's all about like chemistry between every member. Pires! Nail poses the question to Hobbit, how do you deal or how do you shut down or go up against the level of skill on the G2 side? They've got Nico, they've got Monacy. I wish he would have answered, instead of team play, I wish he would have answered, but we've got Axel and Shiro. You know, we've got so much firepower going up against them. We have some of the top 5 players in the world going up into this game. Am dat mai încet ca să nu se vadă prea tare, să nu vă deranjeze. Cât e, mă, field tested? Cât e? 7 euro? E field tested, da. Cât e? Am ok, item roșu, mă. Asta e nașpa la Snakebite, că dacă spică itemul ăsta roșu sau celălalt, sunt jale, gen. Regele Huxi, 17 euro, bine, ești nebun, 8.88 de euro, bine să atunci. Nu mai suferiți, că e bine rău de tot. Linkul de la ochelari în descriere. Andrei Chiru, în descriere.
Ia uite. Ia uite cum vin skin-urile frumoase, ești nebun. Valorant ăsta. Asta cât e chat? Uxi românul? Adevărat. We could have won the game against 9 obviously, but it was a close game and the same can be said for the Aurora game, so Euro maxima, mă, că faceți bully, mă. Mulțumesc, bă, că începe repede, bă, că mă grăbeam și eu cu meciul, mă, chat, mă. Stai, mă. Deci tu mai tare? Păi da, dar trebuie să dau jocul mai încet. Stați așa un pic. Opa, eu apărut coșul Monesi. Oare și-a făcut gagică? Nu începe 15 minute, mă, începe repede, cred. No, I'm fine with it. It's just a bit of fun. And finally, as well, for Cloud9, we already mentioned, you guys know each other, but for you guys, what's the preparation and thought process looking like coming towards, this sort of game? Do you kind of work on yourselves mainly, or is there kind of counter-strategy and looking towards Cloud9, preparing the veto, etc., etc.? That doesn't change no matter who we play against. We look at our opponents, but in the end, the focusing is on ourselves and what's in front of us. Of course, you can look at the demos and previous games, but if you don't concentrate on what's happening when you play, then you'll probably get lost at some point. So, same prep as always, no matter who we play, and we feel ready. Au schimbat pe hârtă, vă? E bine atunci dacă începe la 1 sfert. Ia să vedem, că trebuie să bage grafic acum. Cloud9 destroyed G2 back then. Absolutely destroyed them. Shiro was on some other level of performance, 1.83 rating. He hasn't been at the same level of the RMRs though. That's what we have to point out. Is that was probably Haide, mă, hai cu o pereche de mănuși, hai cu o pereche de mănuși. Look at those odds, literally even right now coming into this. Okay, I mean, I was slightly edge with G2 based on what we've seen. I feel like coming into this, both teams haven't looked their best, but I think with G2, you got to give them the edge as #1 in the world. But unicorn odds even down the middle. Here comes the veto. Let's see if it's any different. Tu când erai la tier 2 pe acolo, veneau gaci la tine să faceți poze sau să agăți? Când mă jucam eu counter, erau 5 femei care se jucau counter. Ia ce se joacă. Nuke overpass, Vertigo, Inferno, Morgastos sau banat, Pick Vertigo, Pick Inferno, Decide Ancient. Dacă nu cumva, mamă, dar Vertigo și Ancient, cele mai jucate hărți ever? Păreri? Păreri? Cele mai jucate hărți ever? Get the most done. Shiro and Monesi, that has to be one of the biggest talking points. Two incredible păreri? players going to be Aceste fighting for the top hărți? spots in the world this year alongside the likes of Zaiwu and Simple. We've got a lot of firepower here on the server today. Yeah, look, Monesi's hai mă cu mănușile, mă, hai mă cu mănușile, mă. People say that they think Shiro is in contention for the best player in the world. As for Axel versus Nico, well, hai cu mănușile, băi. Am văzut un Inferno. Chiar n-am mai văzut Inferno, mă? Cred că la Mihai am mai văzut și la Sprout. Bă, ce bine începuse opening-ul ăsta, mă. Ia, că vă că la PC ăștia încep. It is time to get started. The same veto, the same maps as the last time they played. G2 will be hoping for a different result. Vertigo underway. Bă, da, uite cât de repede a început. We'll see if they can start strong in this one. They're starting Chat, la pauză mai deschide niște cutii, bine? Harta lui C9, cine câștigă se califică la Major. Oh, it's being mollied out though. Monesi smokes it off. So one player can sell their life away. It's hard to choose which one because it's Monesi and Nico in this position. Vamos, doi acolo, But mă, if one ia. of them leaves the spot, they won't think the second player is there. So it is Nico that pushes out first, assisted by the Oi, flash. regele. And Hai mă, Nico, meriți și tu un major. E majorul G2 ăsta, chat. And they still think Sandbags is clear. Monesi has a chance now to deliver. Mamă, ce șuste le-au făcut, ești nebun. Hai, au fost doi la acolo, s-a băgat Nico cu flash. Monesi has the position, has the kill in the back, and now G2 will start to rotate back to this A bomb site. And Cloud9 don't have utility. It's so difficult to flush Monesi out here.
Mamă, știe pe amândoi acum, are, mamă, ce-a aflat cu copilul. Îi trage și loaxile ăsta. I-a tras și loaxile, uite, v-am zis. Copilul, mă, copilul. Copilul. Cum dai repede alt tab, eram pe full screen window, mă. Da. E meci de 2-1, da, e meci de 2-1, da. Cine câștigă aici se bate pentru slot la Legends în Decider. I think you can already feel that this game Și-a revenit Navi, nu știu să zic. Elsewhere, Vitality also playing for qualification. Mamă, îi bate ăștia la eco, mă. They're looking good in that one. Yeah, 1v1 to try and close that out and take map 2, which they have just done. Vitality confirmed themselves the second map and stay alive in that series. Nu, la Last time Vitality cu G2 Big. played Cloud9 and Vertigo at Pro League in that matchup. Big Cloud9 won 12 percent. T rounds. Yeah. So G2 getting a pistol here. They can't afford to lose the force buy, but we need to see a much better CT side out of them. And this could definitely Mamă, ăsta a fost force buy, ești nebun? Mamă, Huxi, ce le faci, rege? Îi rupe, mă, Huxi, românul nostru, mâncați și gura ta. Degeaba speriți, dar Huxi chiar arată ca un român jet pe jet. Mai mult jet. Imagine Monesi și beatul la mic mail într-o echipă, ar putea să joace într-o echipă, sincer. Adică ar putea pentru că unul e rifler, unul e sniper. Unul e rifler, unul este sniper. Ce dubios arată că a început meciul și ce nu... Nu pornește... Nu pornește meciul pe HLTV. Talk to me about G2's performance in this competition so far, Alex. What have you made of it? I think it's been hard to judge because they've played against a bunch of these teams that we don't often see at top tier events. So it's been hard to judge because we haven't seen them play against their usual opponents. I think they've been pretty solid. Nu. That loss against 9 was very close. Cred că în viitor o să joacă Monesi și Beat într-o echipă strastă, JAXI. Monesi și Beat. Depinde. Depinde câtă Englandă știe Beat. Da, eu sper că nu o să joacă la anunț. Da, mă, Nico, aruncă-i în aer. Aia zic. LOL! L-a omorât cu flash, ai văzut? That's wild. A bit of fun. Ce să... N-am mai văzut un frag cu flash de când eram mic, jur. Does Hunter realize? Jur că n-am mai văzut un frag cu flash de când eram mic. Yeah, Hook's telling him. That's so ridiculous. So he bangs off the wall and... Doof! That's so ridiculous. Dufă și fiți malefic cu serele. Hunter didn't even realize. You killed a guy with flashbang. What? You killed a guy with flashbang. No, with Molly. No. No, the fuck didn't even realize. N-a înțeles nici el, mă, nu pot să cred. Trust your instinct, Huxi, that's right. No, with Molotov. No, it was with flashback. No, with Molotov. Seara bună, echipață, bine, mă pup, să-ți faci tu bine de like-uri, mai fiți gogoșari. Vă pup, băgați un like mic și scurt. How often do you see a kill with a flash? Like, that is so rare. Yeah, it's so rare. Absolutely, but G2 a 3-0 lead already. Weaker guns kept into this. Would be an absolute bonus if they could pick this up. Haide, mă, regii mei. To get Axel up towards the wood, and he actually takes damage from the fire. JKS and Huxi need to prepare themselves for a possible B play here. Mamă, mai au ceva utilități Cloud9. Ăștia au luat info, Smoke up from JKS. He wants to retake this control with his teammate, but Axel already flashed in. Can't win the fight against Huxi. Yeah, good kill on the back way. Uite-l pe Huxi, ce le faci, Huxi? Omoară-i pe toți! Ce le faci, Huxi? Ce le faci, Huxi, rege? Da, ce să le faci? Dumnezeu, jocului Huxi! Huxi just stopping them from entering the B side. Oh my god. Ce mai? Omoară Nico, îi dă name în cap, plantează bomba aici. And Nico wants to bring the stars back into play. Mă, ce să le mai faci, ești nebun. Dacă eu omoară Huxi în halul ăsta, e gata meciul ăsta. Iau califică Huxi, a luat în spate, i-a băgat în ghiozdan. And Nico stays composed. He knows he's got to be favored in a clutch. Nico acum e la pixelul ăla, se uită să vadă dacă trece Nafani în stânga. Nice.
type of position Nico will Ah, want to câștiga come Nico, back da. in from, but that incendiary is going to force him into the open. Ah, mă, Nico, frumos, And that's a clean. kill with a molly. That's what it looks like. Chat, n-aveți ce să, e prea așa, Huxi, e prea, i aruncă prea tare în aer. Huxi, regele, rominul nostru, mâncați și Huxi. Yeah, nice round from Nico at the end, but that's all about Huxi on that B bomb site. They get him back into position in time, and every now and then Huxi seems cel to mai step up with a unpredictable play like pick-up this, care where he a has putut să a funcționeze vreodată ridiculous Huxi, round. dacă vă vine să He credeți. stays alive for so Uite long ce a tras și here, lui even Hobbit pulling ăsta. out the Tech 9. Nice, Rasmus. Sick round, brother. And yeah, definitely a sick round coming in from Huxi, and those clutches, pe- when pe- G2 are at their best, they're winning rounds like that in the 1v1. Pe Nico se joacă cu Super It was a Light smart move from Natri roșu. to move back from the bomb site, realizing the nade might Joacă cu come in. Super Light roșu. But so hard for him to play the post plant. Still the buy from Cloud9 though, thanks to that last round coming close and them getting the bomb down. I think they might take a more standard approach, a default setup. Ai. They went for the early commitment in the previous one. Hobbit using utility, trying to feign some presence at ramp. But his teammates seem a little more focused on the B side of the map right now. I mean, surely Huxi doesn't quad kill you again. Bun, mă luau acolo să dea din nou un pic la boost. Bun. Smoke-ul ăsta de scări, standard deja. Dacă nu te vadă, fresh. Mamă, cum e Huxi, m-a luat foc, mă, acum. Vedeți cum zburdă pe harta, a luat foc. No longer the rat-a-tat-tat of the MP9. Chat, nu uitați că dacă... de fapt, nu uitați, am uitat să vă știți că v-am pus acolo un coment în descriere, dar m-am luat cu meciul la repede și n-am apucat să vă zic. Dacă aveți PlayStation chat sau dacă nu aveți PlayStation, aveți un link, primul link de descriere sau din pin coment de acolo, sunt reduceri la jocuri. E Spring Sale la jocuri pe PlayStation și aveți o grămadă de reduceri la jocuri pe mai multe site-uri, aveți linkul ăla pe care puteți să apăsați. Aveți și inclusiv la consola PlayStation, dar și la jocuri, bineînțeles. E reducere de primăvară la jocuri. But a great shot from Axel, but there's still two players to cleave out of the site here. Huxi and JKS. JKS barely still standing at quad. Once again, Huxi delivers a great kill from the position. JKS still alive, still ticking at the back of the site, but time is ticking, and just enough of it to get that bomb down. Hunter moves in, he won't deny the plant, but he will win the round. Shiro falls, Hunter slips in, and G2 have another. They're kicking this CT side off entirely differently. Mamă, adevărat, e harta lor aici, nebună. This is a complete opposite. It is dominance from G2. They are on fire with the first 5 rounds here of this series. And JKS, I mean, that shot from Axel, you think that's JAXI că nu mai joacă Virtus Polar, eu o șansă să joace Game Legends sau cine? Nu știu ce să zic, o să invite pe cineva, dar tare mie că fiind atât de scurt că ăsta începe luni, nu cred că o să vină G2, cred că o să vină o echipă din Brazilia, sincer să fiu. Tare mie că invită pe Imperial, sincer să fiu. Cred că invită acum, realizam, cred că invită o echipă din Brazilia, mă, nu cred că vine nimeni din Europa, că gândește că se termină ăsta duminică și luni trebuie să fie acolo, nu cred că vine nicio echipă. Sincer. Maybe just making sure they figure out what's coming in this round, because Cloud9 still got that bomb planted. And that means we're likely to see an investment again. And even the AWP out for Shiro here on the Cloud9 side. We got all the bells and whistles. Ce bluge mare Nico cu price-ul? Nu e, mă, atât, mă, e talon nu e așa scump la bluge, mă. Uite-l pe Huxi cum i-aruncă în aer. Huxi practic doar îl sparge pe axile, cel mai bun rifler de anul trecut, atât de tot. Mă rog, poate e discutabil un pic, dar de fapt, ba da, cred că and you can see why. Goes in, gets out. Another kill added to the tally here for G2 and lots of time to play with. Cloud9 down to 3 players. Smoke and a flash left on Buster, 2 decoys, and a Molotov. That's all they have left here, Cloud9. Might be a round where you look to Shiro to try and get a pick for the team, but there's no reason for G2 to fight unnecessarily. E cumva din greșeală dacă Wisgo e doar pentru un zbor sau un abonament lunar. Bro, nu știu, la Wisgo doar de aia de priority atâta, în rest nu știu altceva. Știu că dacă ți iei priority de ăla îți mai dă un ghiozdan sau chestia asta, dar chiar nu știu. Ia vedeți și trebuie să-l ajutați pe băiatul ăsta pe chat pe Cristian, a întrebat dacă Wisgo e pentru un zbor sau e abonament gen lunar. Cred că sună abonament Wisgo, nu știu ce să zic. Știu că priority e doar pentru un zbor.
right on the right angle. And m0NESY has been hard scoped on this position the entire time. This feels like a Hail Mary for sunt vreo Cloud9 at 400 și this ceva de point, lei. but Ochelarii. decide to go Aveți for it. link 32 în descriere seconds. de la ei, They da? move into sandbags. Ochelarii sunt de la Gunnar. Aveți link în descriere și aveți și reducere 15% cu codul JAXI. Dacă vreți exact să vă arăt modelul ăsta, pot să vă arăt. Mamă, dar îi aruncă în aer, mă, îi sparg cu bătaia. E abonament anual de chestii, eu nu știu, habar n-am. Au un abonament de 12 luni de prioritate. The opening moves in the round, working out for G2. They win their fights on both sides of the map. m0NESY catches Da, și Nafany. Shiro pare super tânăr. You know that Nafany is going to try and make those plays. Mamă, dar îi on bată ramp. rău de tot pe Ahead of the Hunter. rest of the team, he Imperial goes conform down. la EM, nu pot să cred. Doamne, cum am citit-o pe asta, bă, să moară Jana. Zici că am avut pile să aud. A, nu m-a trolat, n-am înțeles nimic. M-a trolat, mă, nu s-a anunțat asta. It's much more centered around getting the ramp control. It was a few rounds where we were getting mid control on Cloud9's T side Am as trecut well. bătăi tu, păi adevărat, am visto vizite, am spart cu bătaia. Eu mai zis că toată lumea joacă bine Counter acum aici. E greu. E plin de surprize. Nu e troll? Usually Cloud9 are so good at getting this ramp control. But G2 just take it off them in the previous round, disallow them to get up comfortably. And this round, it's completely slowed down to a halt, but Nico standing right above Hobbit in the smoke. They re-smoke it again just at the right time. Incredibil. Ce timing pe smoke aici. Reward for his patience. Now CUTII should fall back after getting that information from the shoulder peeking. Ce info puternic. Which he'll just pop down at the top of the stairs. Dacă bine rău, de jur. Now Nico, he's drifting towards Shiro's Tech9. No issue for Nico. Incredibil, mă, uite, mai rachete ești, bun. Fux este ascuns aici, el la headshot care îi ține de... Mamă, atenție. But mid, it's got an opening now. Buster's D trying to come over the top of construction. The rest of his teammates are going down. Hai Booster, fă și tu o rând cu V. Vezi că avea 0,6 Booster. Nu e troll? Fără mișto, vezi? N-am zis până ai stat cu 5 minute asta? N-am stat cu 5 minute asta? Acum 5 minute am zis, ești nebun. Nico and Axel is only going one way in this one. I think that's the thing that Nico always has is when he peaks as a rifler. Am zis, mă, că pe Imperial era logic, ești nebun, e în Brazilia, acolo, e Imperial echipa cu cel mare fanbase. Let's go Imperial! Încă un motiv să ne uităm la EM Rio. Doar că iar e pe fusul la oral din Brazilia, o să fie derby un pic. Iar ne uităm până dimineața, da, n-ai ce să faci. Mă obișnuie cu meciurile astea la Major, că ne uitam dimineața, dar ne uităm și seara, nu-i problemă. That's what Cloud9 were looking for. Vezi că sunt 3 offers cutii pe contul de opening, o să mă uit, Dar la pauză, mai deschidem niște cutii la pauză. Picked up an opener, Nico trying to force the issue on him. He just gets into a really dangerous spot. He's got the ramp control for now. They're forcing Cloud9 further and further back. And now they try to cross over the smoke, and that is punished eventually by Hobbit. Need a clean conversion here from Cloud9. There's no excuse not to win this round once you get up into this 5-on-3. CUTII has played over towards A in this one. Boost up. He's got to be ready for this. Oh, Shiro! The man that finds the angle instead through the smoke. And now Cloud9 have this one locked in. Ce mișto e trackshot-ul lui Nico? Ce trackshot? The menace against G2 in the previous series, the previous head-to-head. Se fac cu VP, nu s-au... Nu vor să participe la EM Rio ca să se focuseze pe antrenament. De ce nu au invitat pe Pimpe, că ea sunt din Brazilia și au ranking mai mare? Pentru că Imperial sunt un fel de succen la rel. Echipă care nu joacă la fel de bine, dar care are fanbase mare. Și normal că tu ca organizator nu te interesează să... Adică te interesează să-ți vină cele mai mari nume acolo și îți dai seama că dacă îți vin... Fair parcă nu se mai joacă, dar îți vine Fallen cu bolți, cu băieții, contează mult. 7-1 the scoreline. Bă, cred că se pregătesc pentru Cologne, mă. It's really important for Cloud9 in this series if they want to qualify in this series. Jacheta de la echipă? Dar unde se vede jacheta de la echipă? Că nu are pe el acum? Ia să vedem. I think most people would say the best Oricum, based are on their Nico results. 11.500 pe spate. Bani, I'm sure G2 right now would be saying bine, e bine rău. Are pe el? Ok. Bă, Victor Ponta, mersi frumos de donație. It just makes it more impressive though. Cloud9's win rate on this map is ridiculous. I want to see the second shot from Shiro. What does he see? Ooh, just a little over the top of the smoke.
And that is all he needs. So Cloud9 win those ramp fights. Mamă, șmecher, dar vezi că... I think it makes sense for them to go back to that. Seems like that's where they oftentimes as a team find a lot of their T-side success. Dar văd că nu mai au Adidas, ești de bun. Pe tricouri acum. Și bluza e de aia cu Adidas, e veche. Văd că au H-ul ăla, de la ce vine ăla? De la Hummel sau de la ce? Oh, sau? Sau e Herman Miller ăla și mai au Adidas? Nu-mi dau seama, poate mai au Adidas încă și nu-mi dau seama. E tare rău bluza, da. E de-aia, e material de ăla, de nu se murdărește niciodată, nu se întâmplă nimic cu el. Șmecher materialul ăla. Under Armour, mă, e ăla? Stai că vedem când îi filmează omul. CUTII will take the weapon of the AWP, slink on back to safety. Te pup, Ianis, mersi frumos de euro, să rămână. 3 players in ramp, a more standard Cloud9 vertigo round here. Having some presence in mid, and now slowly taking the ramp together. Nico helped out by that smoke from his teammate on the site, but Nico's also taking nade damage. Great rounds here for Cloud9 in terms of the utility. Oh, and the boost, they have to cancel it now. You've made a lot of noise. At the same time, though, Cloud9 might realize it's 3 players on this A site. They force Nico back. They haven't caught him, but Hunter swings in, and that kill could be the go signal. How has Nico got out of that? That is crazy. Great work to get Nico out at least, but oh, ia vezi că au început să dea drumul la brațe Cloud9. Now they've lost the round. Cloud9 have settled into the game. Cred că Herman Miller e, mă. Much more of the T side we're used to seeing. Părere Polifest a fost tare Polifest, mi-a plăcut mult de tot. Voi să faci 1000 de like-uri, mai avem nevoie de 90 de like-uri scurte. Take him down to 30 health, remove Monacy down to 10 without even seeing them. I mean, it's what Hobbit said, right? If you go up against G2, he wants to beat them with team play rather than their individuals. Definitely felt like Cloud9 did so effectively in this round. Hai că și revine și bine, mai au bani runda asta și încă una s-ar putea dacă salvează 2 arme. Deci suntem și ediția viitoare, da, am vorbit deja cu băieții, m-au anunțat data pentru ediția la de la anul, deci se țină Polifest și la anul. Așadar, înscrieți-vă la facultăți. Băgați-vă la facultăți dacă vreți să participați la Polifest. Despite such a strong start for G2, the money will start to run dry. Yeah, Hunter, I mean, he commits to help his teammate get back, but then hangs around a little longer. Axel showing what he can do. Ești de bune? Pa, nu s-au calificat legende, ce să mai zici de ei? Poți să mai zici ceva de ei? And the buy still there for G2 in this one, but this is pretty much all their money invested into this round. Wow, Shiro taking a bit of molly damage early. Wanted this B pick, it's such a tight angle. No one gonna stray into his crosshair. Om, dar se bate ăștia de la G2 peste one-way-uri, peste de-alea, nu interesează. Decent nade from G2 this time. Poate vin cu Balkan Lake, dar dacă am terminat deja poli, vă băgați la master, la doctorat, mergi. Weren't able to compete in terms of getting the kills through in the last 2 rounds here. But now they find the opener. Just over a minute left. Cloud9 start to drift back over towards A. You are going to see the slow, tentative T side from Cloud9. They don't mind using the clock to its fullest extent. Bă, mai au și ceva utilități. Hai să încep care aici, Nico. Ce smoke mai dă Nico? Da smoke se ia rampa, mai au 2 smoke-uri și 2 molotove. Iar da smoke-ul ăla. Te pup, Derimion, mersi frumos de membru, bine ai revenit, să rămână. Welcome back. Oi, aveți flash aici, te-ai dus, Nico. Nu prea mai au timp așa mult. Ai, mă, bă, ce fac ăștia, mă, se urcă în mijlocul hărții. 25 seconds. The rotation starting to come in. Monacy needs to deliver massively here if G2 are to flip this round back in their favor. Huxi rotates over, and the kills are coming in. Finally, Axel and Shiro take out Monacy and Huxi, and JKS is so far removed from the equation. But he is coming back. He's going to give this a go for now, at least. But no one's offering themselves up. Cloud9 după ce au bătut Cloud9 la Pro League pe arta asta, cred că au visat-o G2. Da, dar vezi că au început bine, dar cam plecat meciul aici, ești nebun, nu cred că are ce să facă JKS, că nu-i face stream-ul ăsta aici. Niciodată, era în securitate cum îl țineau Fengal.
Monesi does his Dacă am best to fost make la it poli, dar n-am competitive. terminat și încă am dosar la MRG, păi trebuie să ai carentul vizat. Trebuie să fie elev cum ar veni, gen pe bune, mă, trebuie să ai carentul vizat și asta nu merge altfel. Risky time to do it with such little time left in the round. Cloud9 looking much more convincing here. Deci se joacă toate meciurile pe vertigo? It really felt like the start from G2 was just their individual superiority on the server. But now that Cloud9 le place harta their băieților. players starting to show up, they do seem to be able Le to work place their way harta. into this. Yeah, and I mean the utility damage and team play has also been fantastic so far from Cloud9 once they settled into it. G2 looking to try and cause some issues as they push through mid. Oh my god, man. Oh my god. Take down one. You naughty naughty. Gets overwhelmed by the sheer forces running at him. And that'll be an AK-47 from Monesi. Cloud9 see the amount of players in mid and they're just accelerating into B. There's no issues here for them to get that bomb down. No problems in this one. Oh, it sounds like Monesi missed that molly. I guess good to learn it now. But yeah, that AK should just be stolen away, you would assume. Dacă CT nu se ducea peste nu mai era scorul. Da, nu știu, pana mea, cred că... Mă rog, n-a făcut Nicola atât rău ce a vrut să facă. Dacă se ducea la saci acolo era bine rău, că nu prea mai aveau ce să facă. LOL. Nu, mă, uite-l pe Shiro ăsta, ce cyborg unde te uiți tu la triple boost. Ați văzut unde s-a uitat Shiro, da? That's 4 now for Cloud9. Pentru Polifest nu e, trebuie să fie, puteți să fiți elevi sau studenți. Elevi sau studenți, să aveți peste 14 ani și pana mea să fiți înscriși măcar la, nu știu, cel mai mult la doctorat sau chestii de-asta. Ați văzut unde s-a uitat, da, peste boostul ăla. Opa, a plecat tensiunea la G2. Bă, vă zic că eu țin cu G2, mi-aș dori să-i spargă cu bătaia G2, dar eu, cum simt eu acum că se va întâmpla, cred că vor câștiga Cloud9. Știu că eu nu e chiar așa populară treaba, dar așa simt eu. The team play has been so solid. Doesn't feel like G2 are getting those same fair fights. Feels like Cloud9 are catching them off guard a little more often and using their own utility effectively. De când mă uit la rămără, nu mai ieși în joc, da, adevărat, să mor, intră altfel hărțile după ce le-ai văzut de 700 de ori, nu te mai surprinde nimic. Am văzut la meciul pe Vertigo să moară jenat, de nu știu toate unghiurile, știu să mă bat, știu să fac tot, de unde, dacă îmi partă, mă împir pe aia. Dar am văzut care-i treaba, trebuie să dai doar smoke-ul apăsați și, Doamne ajută, ești nebun, să mă apăsați. Monesi goes back to the short peak. He loves to tuck in behind the metal. It means you really aren't in a dangerous position to be spammed out. But as soon as he leaves that comfortable spot, Hobbit is so ready for this. The homework they've done, they've been catching Monesi and Nico in these gun rounds consistently, figuring out the positions, the tendencies they like to play. They're making it really uncomfortable. G2 are going to have to adjust to that. Nico and Monesi just keep going out of these rounds early on ramp. Cloud9 are outplaying them without them even getting a chance to fight. Omoară Hobbit ăsta, mă, cyborgul ăsta mic. Toți au skin-uri șmechere, mă, dar nu-s neapărat ale lor. Toți au skin-uri șmechere, că există grupuri de-astea de trader și jucătorii pro înainte de concursuri cer de pe grupurile alea de la trader, cer skin-uri de-astea șmechere. Și după traderii care sunt de treabă cu jucătorii pro, după cel mai mulți bani pe skin-urile alea, știi? Că vezi, domne, bă, le-a purtat aia și uite ce marfă e, ce de-alea, ce de-alea, înțelegi ce vreau să zic? Deci de hype-ul pe ele. Sunt o grămadă de grupuri de-astea, mă rog, o grămadă. Sunt câteva unde jucătorii pro cer skin-uri. This is something Axel is very comfortable doing, is getting the mid timings, lurking out mid, trying to be the closer of the round when Huxi reads it. Turns back in time, Axel unable to activate effectively, and it's now 3 versus 4. Hunter can flip this one back if he gets the chance over the top. It's one on Buster, second kill nearly lined up for him, but Daphne sends the bullets through. Huxi causing a couple of problems, still standing here at a 2v2. Has to be the retake for G2. Dacă dădea JK smoke-ul... Hobbit is wielding the op. It's Shiro on the rifle, and Hobbit connects the shot on JKS. Huxi fights back, but the time is starting to tick, and Shiro is not giving up his life. He stays on the ramp, he stays covered off, and peaks up at the right time. 5 in a row for Cloud9. Cu cer pe cuțitul la Unix, cum adică? Păi dar nu, cuțitul la Unix nu e al meu, mă, i-am dat Luxero cuțitul, Guț i-am dat un carambit și niște mănuși, dar nu i-am cum să-i cer, nu i-am cerut nimica, dar... Nici șteri de aia nu-și cer nimica, doar le împrumută pentru major. Că-ți dai seama că doar nu o să-ți dea scam un jucător pro, știi?
It's just too strong for Cloud9 in the post plant. O singură de baba, cu sigur câștigă Cloud9. Bă, frate, eu doar v-am zis că o să câștige Cloud9, gen că simt eu așa, dar nu mă mai faceți gură de babă, că mă simt prost, ești nebun. Eu oricum țin cu G2, dar așa simt eu că o să câștige Cloud9 și că G2 o să câștige abia mâine. Lots to figure out for CUTII. CT setup has been figured out. Oricum, n-a fost deloc previzibil, s-a mișcat Hux ca un bătrin aici să moară Jana. S-a mișcat full ca un bătrin. Compeți mă ce vreți, așa simt eu, mamă, 75-76, ești nebun. Mare choke tu. Te cară Huxi, mă, cum e posibil? 2023 să te care Huxi. Copilul magic! Are și bomba! Copilul magic! E copilul fermecat, ce-ați vă zic eu. E altceva muniții. Nu-l AVP, că știi că nu e bine. Mai are un molotov. Ăștia ce mai au? Un smoke și un flash. So much time for Cloud9 to try and figure out how to sail forward, but the bomb is in his hands. He's got it locked in at the bottom of the ramp. Vin amândoi aici. Mamă, dacă ar mai fi avut un smoke, câștigau runda. Alongside the health, Hunter's got an AK now as well. O fangle direct în mijlocul hărții, nu stă nici la pixelul ăsta. G2's favor to win this one. And m0NESY close to the next kill. Și pe asta. m0NESY so far. But he has to be left down to Hunter. No ace from m0NESY. But he set them up on the pedestal. Doamne, ce le faci, m0NESY? Ce le faci, copile? Ai 12 ani și arunci în aer. Makes magic happen. There's no way he should be getting anything out of that position. Ce rundele la m0NESY, bă, incredibil. Dacă nu student în România, poți participa la iFest? Cred că da, dar nu văd de ce ai venit din altă țară la Polyfest, că pana mea nu plătește nimeni transportul din altă țară și pe lângă asta e BYOC, e Bring on Your Computer, adică de ce ai venit? Că trebuie să vii să aduci PC, să-ți închiriezi PC, e complicat. Concursul e Bring on Your Computer, adică, na. m0NESY now has that AWP in his hands. Smokes down early, no chance this time. What a ridiculous round. Mamă, i-a băgat în meci. Iar mă cu runda asta, incredibil. Bine, oricum mai au ăștia bani, cred că dacă planetează și ultima rundă, că era cu pierd pe asta, dar i-a băgat în meci acum cu runda asta. I-a băgat full în meci. Cum arăta? 76. m0NESY molly has been thrown in. He's not there this time though. Solid utility from G2 this time, doing a bit of damage. Da, cine a venit din provincie nu știu dacă a avut transport asigurat sau parcă au avut. Nu, au avut cazare, mă, nu au avut transport. Dar oricum ca student ai 50% oricum reducere la tren. Sau dacă veniți 4-5 cu mașina nu e chiar atât costisitor, dar le-au dat camere la cămin. Adică fiecare echipă a avut 2 camere sau nu știu exact cum a fost treaba, dar au avut cazare la cămin și au putut să stea 2-3 nopți, adică băieții de-au jucat final la duminică, au stat vineri seara, sâmbătă seara și duminică seara. Au plecat abia luni. Adică nu plătești cazare, știi? Plus că acolo la eveniment ai văzut că mai se mai păcălește un chips, o alea de băut, o nu știu ce. 30 seconds. Cloud9 running this clock down real low. Ce deschidem 5 cutii la pauză. CUTII. He's connected another one from this B hold. He's drifting m0NESY back over to the site. There's no pathway here for Cloud9. No pathway to victory, only death. Mamă, cât de mult a contat runda aia, nu pot să cred, poate să câștige meciul runda aia acum. 10-5 pistoalele și arată total altceva. Mamă, a pierdut și AVP-ul. G2 back to winning ways. 2 rounds back to back, 9 rounds collected on this CT side. Yeah, it feels like in some of these rounds, nu sunt ale camerele de la cămin, nu sunt. Sunt camere în care n-a stat nimeni în ăsta. Sunt multe camere din câte am înțeles goale la poli, la cămin. Și atunci sunt camere care, pana mea. Nu știu, frate, eu mi-aș fi dorit că mă duceam la alte concursuri, să nu plec cu trenul la 2 noaptea și să rămân să mă cazez indiferent de camere. Deci, eu zic că e ok, ești nebun. A dat energizante semi-show și dorit o smoke up? Da. Mersi frumos pentru 1000 de like-uri chat. Slăbuț, rău de tot, putea mult mai mult, dar asta este. Băi, am fost, frate, am stat și la poli la cămin. Cum mă duceam la unele examene și dormeam acolo înainte de examene. Așa și ale ești de bun și adică, pana mea, nu e hotel, dar
Deci la un concurs unde stai 12 ore, doar te duci, te-ai pus în pat și te-ai culcat. Ai baie, ai tot ce vrei. Nici măcar nu e baie la comun. Nu știu ce cămin au fost cazat. Poate dacă intră FNK pe stream să zică, sau Harder, sau care au stat la cămin. Nu știu că chiar n-am întrebat în ce... Nu știu, am luat și pe noi să vă te pup anvelopă. Era și cazul, ești nebun. Acum nu mai ești un cauciuc fără sens, acum ai un scop în viață. Nico moving up close on ramp. We've seen these spams be so good. Hobbit is very wary of this position, but Nico wins the fight. Low on health here, could be hard to get away. I realizes some control is needed. Oh, he got naded. Runs on down, he's somehow still alive, and because he's wounded, he takes a risk. He gets set up, he pushes down the ramp, but it's not just Nico. They come in pairs, and Hunter's here as well. Straight through the smoke, Shiro stood no chance. And he steals that kill away. And he's nowhere to be seen. Îți trimis 10 cutii să le deschizi la pauză. Trimite-le de acum, băi, că se termină runda imediat. Au fost cazați în pe 1, că mince tocmai a fost renovat. Monesi's decided he's going to drop behind them. Down the ladder he goes. He might start to activate a flank with an AWP. They've got them pinned. They've got them trapped. Monesi can't be the first player to make the move, of course, so we'll wait on the contact. Hunter's about to be burnt out. Well, he actually gets out of dodge. He manages to get across, and they don't hold it. They don't watch for the walkout. Salut! Right on top. Now Monesi makes the move behind, and here it goes. Monesi connects on Axel. That's the bomb dropped, and Buster left in the 1v2. Bomb loose on the ramp. And Monesi's even thrown some utility into the equation, and that has actually helped Buster out because he immediately smokes it, picks up the bomb, and runs to the only pathway, but it's not safe. JKS, Justin Savage, closes at 10. G2 looking far better than the last time these two teams clashed. It's time for a break. Then we see what G2 have on the T side. Punem un vot repede, chat. Punem un vot repede și după deschidem 2-3 cutiuțe să vedem. Cine câștigă harta asta? G2, CLOUD9. Hai să vă văd, băi, gogoșarilor. Hai să vă văd, ești nebun. Bun. Ia mă, am trade-uri, n-am niciun trade de cutii. M-a spăcălit, mă, n-am niciun trade. Ia, dacă vreți să trimiteți cutii, dacă vrei și aveți și de-alea și de-alea, ce să zic, ia. M-am dat acum. Cât e pauză la half-ul ăsta? 2 minute 34, 2 minute 33. A plecat o cutie. Hai să vedem. Mai dăm o cutie, chat? 86% ați votat G2. Atenție mare, bă, că poate star clown, e harta lor. Mai dăm o cutie, chat? Mamă, era marfă să apară pe server. Mai plac o cutie? CLOUD9 că s-a ținut bine pentru teror. Bă, nu știu ce zic, mi se pare mai T-side harta, sincer. Hai că mai pleacă în cutie. Ce-i cu muzica asta pe fundal? E muzica de la pauză, de la meci. Haide, mă. Uite, ne uităm la meci aici, mai 1 minut 52. E pauză la CLOUD9 cu G2. Pe prima hartă. Pe prima hartă. Pe prima hartă. Și aici văd că la 2-1 ăsta văd că bat Vitality. Ești nebun, ar părea că uite, Apex 12 cu 2. Pare că se duc Vitality la Major. Mamă, ce decider o să avem Vitality cu G2 pentru Legend Stage. O să fie tare rău de tot. Mai bagă una? Ați trimis? A mers, mă, să trimiteți? Ia. Ia vezi, mă, că am mers de la Chito, ești nebun? Stai că încercăm schema aia pe care mi-ați învățat. Mi-a zis voi să spamez până se primesc cutiile. Ia să le merge? Chiar merge schema sau? Bă, dar mi-a zis că dacă spamez merge la un moment dat. M-a spăcălit, chat. M-a spăcălit. M-a spăcălit, bă! E și Monte, da. O să joace 4 cu 5 între ele și câștigătoarele versus locul 3. Depinde de seeding. Da, nu merge, mă. Nu merge, eu am încercat. N-am cum să dau din aplicație, că e contul lui băiatul ăsta. N-am cum să mă loghez pe contul lui. Pe telefon. Bă, mersi, apreciez, dar n-am mers. Cât mai e, mă? 25 de secunde, mai dăm o cutie repede? Hai să mai dăm o cutie repede, chat.
Fiți atenți. Dacă facem 1200 de like-uri, adică să dea 100 de persoane like, mai pleac cu cutie direct. Hai că altfel nu, pare că nu vă motivez să mai dați un like acolo, ești nebun. Hai, când apar acolo 1200, a plecat direct cutia asta. 1126. Bă! It looked like Cloud9 were going to recover that T side, and then m0NESY had different ideas. Running down the bottom of the ramp, a 3K in the D, ends up with 4 in the end. That was what turned it back in G2's După ne întoarcem la meci, continuăm la final, adică continuăm la pauză. A strong start from G2 to build up early rounds of 7. Mai avem oricum, mai avem o grămadă de cutii aici de deschis și mai avem $170 pe cum, deci continuăm la pauză. La fix, mamă, stai, perfect. Perfect, chat, perfect. Deci 86%, am reținut, 86% ați votat G2. Dacă eu pistoale Cloud9, îmi întorc Cloud9, cred. Nico on the luck with this P250, just making sure they don't lose ramp. His teammates will come back to join him here though, and Shiro is just playing for info right now. Would need a banger shot to get this kill. And Shiro jump peaks. Yeah, Shiro just jumping and will fall back once he sees the amount of forces here, and Shiro does get away. There's always a chance though that his head gets pinged off, but he is able to drop back and he will start to call for more help because he was here alone. Definitely needs his teammates to come over. This would be a horrible position to hold alone. Only a single smoke here for G2. So they can't go for the full site execute. That will leave one of these gaps open for fights. Smoke into the site. Nafany is given a small chance before the smoke comes up, but it's Axel who actually takes the kill from it. And Cloud9 just swinging through. They don't want to let that bomb go down, so they deny it. Nico, JKS, and HooXi fighting back, though. And G2 now stand with a player advantage, but no bomb plant. And that's got to feel uncomfortable. You're constantly having to take a player out of commission just to put the bomb down. Treceți cu vederea faptul că HooXi are 17-9, da? Vă rog în got it down, and it's the two dualies, but HooXi's trapped on the site. And Hobbit wants to get close. The Joel Berettas go on in. HooXi no longer with us in this round. And Nico peeks up, gets confirmation no one is sticking that defuse, but Axel wins that with the Julies. There's absolutely no way he should go away with that. And JKS gets flanked on around the backside. Hobbit locks it in, and Cloud9 have the pistol round in the second half. That's fantastic from Cloud9. They step up on an individual level. Axel getting the initial kill with the dualies. Looked like the push came just before the smoke bloomed. And then they realize HooXi's on the site. We can get this first kill. Brings it into a 2-on-2, but this one, long range against Nico's P250. So well handled by Axel. Hobbit able to do work on the flank. It's not easy to do that with the dualies when you feel like you might have fights against you at range. But Hobbit uses the aggressive positioning to his advantage. That's much more like it from Cloud9, but still a full fight from G2. Equal damage on both of the stars. Shiro down to 11, Nico on 10. And sure, if you want to nitpick, that's not equal. It is 1 health damage difference. But right now, Axel sits at the back of the site at quad. G2 have already got HooXi forward. Quite an advanced position here for the in-game leader. Hobbit's been called to drift back. He's looking for info, spamming down that wood, and HooXi not drawn into the fight yet. Just patiently waiting. Nico has that molly, and that would put Axel in an uncomfortable position, force him wide into multiple players running him down, and his teammates have all left. The B side's completely open for grabs if they can get Axel. This looks so good for HooXi. In a great position here, Molly comes in, HooXi ahead of the game. Axel needs to step up, he gets one, but he burns alive. Yeah, quick rotation, and HooXi doesn't get much done from his advanced position. Buster's able to step up. Such an important kill found from Buster. Hunter still trying to make something of this for G2. Okay, on the run back through the smoke, connects on Nafany. And suddenly, G2 in a round that looked winnable, but Hunter has started to make it happen again. G2 win these ridiculous rounds. Time and time again, they pick them up. It's Shiro on the other side. They're all within one bullet of death on this scout, so it basically becomes an AWP for Shiro. But he wants the rifle instead. Dacă iau la eco, îi bat, ești nebun, e greu rău pe counter să întorci la eco. Dacă nu câștig, mamă, salvat. Vai de capul meu, vai de capul meu ăla la eco. G2 with the round picked off the back of Hunter.
What a recovery from Hunter. And these are the sorts of rounds G2 seem to win when they are at their best. It felt like there was no way in for them, but Hunter somehow finds all those fights. The spray through the smoke was ridiculous. And then Hobbit commits into the open. He goes down. These are the most frustrating rounds to play against. And for Cloud9, they've got to make sure they keep in there mentally because now their money is back. Da, măi, au forțat, dar It looked good from Cloud9 from this la point forțată, na. Huxi doesn't get that initial space, he doesn't get that initial kill. And then Hunter just dropping back, catches this. G2 win so many of these ridiculous rounds where it looks like they're unwinnable for most teams. They have the ability to pull them back around. So many players that can step up for them. And that has left Cloud9 busted for cash. Forced buy into it. Shiro burns down early. If Cloud9 lose this, they fall so far behind. And remember, this is Cloud9's map pick. This is normally the map they put up a masterclass on. Am s-a forțat, dar nu e full buy, e, mă rog, tot un fel de eco. Dacă au forțat, nu au avut full buy. Nu au fost. Într-adevăr, un buy solid, că au avut 4 jucători Galil, dar left them in a really tough spot. They win the pistol in the second half. G2 bite back immediately. Aveau buy mai bun, aveau 2 jucători cu M4, pana mea. Feel rough right now if you're Da, Cloud9. asta e economia acum, prea. Falls to the fairy tale 5-7. Nafny will slip away with Cloud9's advantage. Yeah, and the Mac 10 almost gets false info there. They send him in alone, but it's not an A stack. There's still players on this B site. Yeah, G2 is starting to set their sights in this B play. Are they anticipating Axel to be here as well as a rifle? L-a văzut, cred că pe axile Hunter. Da, aici s-a schimbat un pic situația. Mamă, Huxi, rege! And all of the kills from G2 come in quick succession. It is just Shiro over here yet again. Îl respectă pe Shiro ăsta, nu poți să cred tecnicară înainte să se bage. Shiro will connect to first, the second in! And the information on them being tagged has absolutely come through here. They're going to dodge away from B and run back to this A site, and Huxi's already here. He's so deep in. Shiro switched to the AK though. If he wins this fight, if he can find Huxi, if he can read that he's deep enough, he can turn this into a 1v1 up against Monesi. Are un bun Huxi aici, e greu să-l omoare, cred. He's coming right behind him. Right behind him. Huxi's going to be executed. Shiro takes him out. Now it's a 1v1. Shiro up against Monesi. Monesi's made a right move. His push towards CT. He wants to get the wrap around the back, and Shiro perhaps will not be anticipating Monesi to come from this side, especially with this plant position. But the tap on the defuse will force Monesi forward. And what a great read in the clutch from Monesi. He wins the 1v1. Oh, it got scary for G2. They commit 2 players into B. Shiro gets both those kills. It makes it much more doable. That deep smoke from Monesi almost funneled Shiro into a position where he got that ability to catch Huxi in the back. But then Monesi was such a smart play. The player that planted the bomb, you know, was Monesi, but you don't know that he's able to wrap around. Un pic supărați ăștia de la Cloud9, cred că își dau seama că e groasă pe următoarea artă dacă o pierd pe asta și aici e cam, nu e gata, că mai are și ăsta bani de AVP, cumva a ținut, a salvat runda aia, mai omorât 2, o să aibă bani de AVP, dar o să fie greu rău de zobai următor. Ăștia deja, uite câte acauri au, dacă nu pierd prea multe, e greu. Aș ca bine muniția acolo. Să se mai stai și niciodată să fie în bază. E picul Cloud9 ăsta, e picul Cloud9. Urmează Inferno după, Inferno care are super strong pentru... Te combo bun aici, ești nebun. M-o luat și Nate, ăsta n-a văzut nimica când i-a făcut pic. Da mă rege mă, da mă Huxi. L-a blocat Nico aici, că dacă nu-l bloca nu murea. Oricum și-a făcut treaba regele Huxi. Shielded by the smoke, but only for a moment as he goes right through it. Nico tracks him, and a 13th round collected for G2. E picul lui Cloud9, mă, ce aveți dacă îi bat aici? Stai de capul meu. Nu e bine deloc. Smiles on the face of the main man, top of the board, even though he's the in-game leader. And for Cloud9,
Are 21 de fraguri Huxi, nu mai suferiți. A călit și like-ul mondial, dar nu trebuie să ne concentrăm pe fragurile like-ul. Trebuie să ne concentrăm pe faptul că e rege. Some nades missing, no kits and no ult for Cloud9, but they need this to be the start of a big streak of rounds if they want a chance here on their map pick. Look at Monesi. Oh, so quick! What an opening. Just straight in. A flash of light and an instant kill on Nafany. Și a șters cum... G2 give it a lovely opening. Și a șters cumva monitorul Monesi după ce a făcut frag. So much easier to play with and call around here for Huxi. S-au luat mângâiat. Comfortable moving through short now. They have an expendable player. Nico's hearing the steps, realizes the likely setup. Dishes out death to Hobbit. Couldn't recover for the second on Shiro, but Huxi might get that pleasure. Shiro looks to just stay on the crane. Huxi knows exactly where that piece of utility's been thrown from and snaps back to Shiro's head. Huxi is having a masterclass performance right now. Mamă, cum e Huxi ăsta, e cară. A dat molotov de la mergând în spate acum, ca pe 1.6. Pe 1.6 nu te-ai să dai molotov. N-aveai mai multe intensități de a arunca utilitățile și ca să dai utilitatea perfectă trebuie să dai în spate un pic. G2 have 14 rounds on Vertigo. Huxi again, getting the read to get into position. Monesi so quick on the opener, that opens up the ability for them to start sneaking in. And Shiro had no idea Huxi had taken such a big risk. And if anything here for Huxi, it's his calling that's so good that's going to stop him from getting the 30 bomb, because he's looking like he could hit it if this game was closer, but it's just so one-sided right now. This could be a kill for him. More likely Axel wins it. Huxi even got the first shot off. Axel just hits the head though. G2 can celebrate that. That wasn't too difficult for them after Monesi's opening and Huxi's pressure through short. Cloud9 just got a little bit lost in the sauce. Weren't ready for Huxi to have pushed up short there, Shiron. Vrem statistici pe Inferno pentru ce 9 după meci, da, ne uităm la statistici, după facem și guess the player. După terminăm Kiss Opening, că avem pauză 15 minute, pauza avem timp. They're a team who want to be competing for that final CSGO major. For so many of these players, it would be the perfect end to CSGO for them. They've been fighting for so long. Just think of Nico, right? One of the biggest storylines coming into the major is he hasn't won one yet. He's one of the greats that hasn't picked it up. It would be an absolute shame for him not to go into that major and be in form enough to win it and compete for that title. For Cloud9, many people thinking they can do well in the major. Well, not looking like they're going to qualify in this matchup, at least from map 1. Damn, Nico putting out the util damage for once. That's nice to see. Yeah, look at this situation for Cloud9. You've got Axel on the safe rifle, everyone else on upgraded pistols. G2 are just moments away, surely, from picking up 15 here. JKS holds the mid-aggression. Cloud9 trying to throw something into the works here. JKS handles it. Mauls both of them. Shiro and Hobbit with nothing left to do. O să mai aibă un baie ăștia Cloud9, dar ce poate să facă la 15-6? Zice, bun, ia 11 runde la rând. Mamă, dar ei 6 runde pe harta ta. Nu știu ce să zic. Bine, au început bine G2, după a luat runda aia Monesi la Eco, după iar i-au băgat la Balamuc după runda aia la Eco. După că și atunci pistoarele păreau că întorc și au luat la Eco să termine. He knows that the best move there is to take that fight like that. That should make this very easy for G2. Careful, Nico. Yeah, get out of the fire. But they are playing into B here, just Hunter. Are o pernă de în spatele lui, mereu a făcut asta. And that's the piece of info they're looking for. Deals of them. Axel couldn't even really have a say about that one. Hunter's having a great map here, especially in the second half. Got the ball rolling for them with that ridiculous Galil round. Monesi walking in the plant. G2 ce metodic joacă, nu se grăbesc. Efectiv îi bagă la Balamuc pe ăștia, nu înțeleg ce se întâmplă. Mamă, ce bine se camuflase aici, uite cât era aceeași culoare, incredibil. Nu, mă, nu, aia Vitality cu FaZe a fost o întâmplare, nu o să mai întâmple niciodată de la 14 la 15. E greu. E greu, sincer, să mai întâmple asta, sincer. You gotta be loving this right now.
We've got to remember, Cloud9 did win the previous series 2-0 though. So it's not like Inferno is a guarantee, but it is a very strong map for G2. Yep, in this kind of form. Absolutely. Cloud9 have been on the grind, and here we go. Mă, ce le mai faci, ești bun, dar cum ajunge acolo și le face picul ăla incredibil? But Monacy with the same opening move gets the kill on Nafany, and Shiro realizes we can't just sit back, we have to go and fight this, and that revolves around the flash wrist. l-a dat incredibil. Shiro is now dead because of it. Hobbit caught in the Gata, mă, e împachetat. Inferno. Ne vedem pe Inferno, băieți. Ne vedem pe Inferno, ne vedem pe Inferno. Vă aruncă în aer Huxi 26 cu 14 regele Huxi. Gata. Ce frate important a fost și un nothing to do. It's about to be over, and it is G2 to take it 16-6. What a performance! Mamă, ce bătaie le-au tras, băi, ești nebun. Hai să oprim votul ăsta, că ați votat bine rău de tot. Ia să punem acum ce se întâmplă pe Inferno. 2-0 G2 își revin, C9 se joacă decisiv. A plecat următorul vot chat. Dați drumul la epidemic. Mamă, incredibil așa ceva, mă. Și acum intrăm pe blast.tv. Counter-Strike, stați. Guess the player. Nico, mă. AK. Mai puține major appearance, mai tânăr. E în același continent. De 3 ori la major, mai tânăr, de 3 ori la major și mai tânăr. Trebuie să fie cineva up and coming. De rifler, up and coming rifler, beat. Mai mare un pic ca beat. Mai mare un pic ca beat. Și nu e nici danez, nici ar putea să fie francez. Sphinx ăsta oare să fie Sphinx ăsta? Mai mare, deci 23-24 de ani. Mă rog, sunt prost rău că ăsta e naționalitate, ești nebun. Un pic mai mic. Ar putea fi francez. Rifle francez, dar n-aia Jax ăsta să aibă doar 3 major-uri? Nu, are 4, vezi? Și mare, e bătrân rău de tot. De ce am pus eu Jax? Ce n-am mai pus aici? Suedez. Un suedez care să aibă doar 3 major-uri. Sau... Cine mă s-a mai remarcat așa și a bubuit în ultimul timp? Poate să fie și neamț de fapt. 3 major-uri. 3 major-uri. 3 major-uri tânăr, 3 major-uri. 23-24 de ani. Un suedez, dar n-ai, că nu cred că e suedez, neamț. Danez nu e. De la NIP, unul bun de la NIP. Cine joacă la NIP? Ia. Rez, nu, Brola, nu. Nu e nici de la NIP. Și nici implicit, nici suedez nu e. Neamț. Unul de la Big Mo. Crimbo ăsta oare? Big. Se mai joacă la Big Hype ăsta, dar n-are cu ăsta Big. Nu e mă nici de la Big. Kito? Ar putea fi Kito de fapt. Nu, are 24. Da, ce mod din 6 picuri nu nimeresc Sara? Nu nimeresc Sara, serios? Dar ce rus să fie dacă i-ar fi rus sau ucrainian? Cloud9 ăștia se joacă de 100 de ani, au 70 de major-uri, ești bun. Putea să fie Buster ăsta, ia. Na, are vârsta bună, dar are mai multe major-uri. Nici nu e
Dar nu e, mă, n-are cum, că e în Europa, mă, chat, nu e, n-are cum să fie rus. Ce mai poate să fie? Doar suedez. Dar suedez? Nu cred că e suedez. Francez, italian, n-are cum să fie spaniol. Movistar, să fie după la Movistar ăștia. Mopoz 26 sau Sol 22, Davigiu 21, Martinez 22. Nu e nici de la astea. O să fie portughez. Sau ăștia. Ăștia-s bătrâni toți, ești nebun. Ce mă ziceți că e Cândar? Ați făcut asta dacă e Cândar. Da, ați făcut asta, ești nebun, v-ați gândit voi la Ecândar, dar doar 3 major-uri are Ecândar, ești nebun la cap. Doar 3 major-uri are. Mamă, a fost 2021, 2020, top 20 are doar 3 major-uri, atât au fost, a? Înainte de asta nimic. Da, mă rog, cât mai e până la meci, mai e ceva oricum, cred. Hai să ne apucăm să deschidem. Da, un pic țeacă. Știați voi, ești nebun. Aia, n-am ghicit nici ăsta, n-am ghicit nici pe ăsta. A picat ceva, nu? Prima artă Huxi 113 ADR, 1.58 rating. Mai suferiți la Huxi, ești nebun? Mai suferiți la Huxi. Mai suferiți la Huxi. A făcut Gamer Legion logo nou. Adevărat? Nou logo. Mamă, 6 ani, ești nebun. Nice. Nice. Am înțeles, mă, de ce ziceam un store că dau drumul și la mărci nou. Ce mănânci, am mâncat niște alune. A, mă, iar îmi pică de ăsta, de ieftin rău de tot, e 2 euro și ăsta chat. Următoarea dată începe în 3 minute, hai că e bine. Bă, new logo, pana mea. E într-adevăr un revamp așa la mai... Au scos galbenul și am pus un alt background. Mai bine fracture? Pana mea, astea cele mai ieftine. Au fost niște băieți care au vrut să-mi trimită cutii, dar din moment ce număr 3-durile n-am avut ce să fac. Adică au fost niște trade-uri, dar n-am putut să fac nimic. Te pup, Bărăji, mersi de membru. Nu s-a auzit alerta la Bărăji, mă, sau sunt eu nebun? Oh, no! Ce bait! Ce bait urât. S-a auzit, dar nu eram atent. Bă, Bărăji, îmi pare rău, mersi frumos de membru, bine ai venit, ai știut și pe Discord. Da, nu merge să trimiteți cutii, știu, e număr 3-durile. Dacă next pică tot albastru, nu mi-au membru. Ninja!
NJ4HS. Dacă next pică tot albastru, nu-mi iau membru. A picat mov. NJ4HS. Te aștept. Te pup, Mendes, te pup. Mersi frumos că ai intrat pe live. Te pup, băiatul meu, te pup, te pup. Uite, uitați-l, da? Uitați-l, da? El a scris. Ia uitați-l. Aștepți mesajul, mă? A, nu, te-ți dau refresh, că nu s-a actualizat chat. Uite. Dacă next pică tot albastru, nu-mi iau membru. Uite-l. Uite-l. Da? Te pup, Jack. Te aștept, băiatul meu. Toată lumea schimbă logo-uri, numai tu cu grafica asta urâtă. Lasă-mă în blădus că e că m-au înjurat băieții, m-au făcut în toate felurile, domne. Că ne-ai păcălit că-ți faci grafica, că d-alea, nimic, ești bun, nimic. Ba, au scos chestia aia cu moderator administrativ sau ce? Văd că acum adaugă moderator. Am înțeles, am schimbat ochii un pic asta aici, bă. Te pup, Gabriel Sandu, mersi frumos pe de membru, ți-am dat moderator, să rămână mult de suport. La câți membri dai cuțit? Dacă facem și astăzi 100 de membri, dau un cuțit. O să numesc ochelarii. Nu-s la gaming, sunt la computer. Astea sunt singurii care au aceeași formă în punctul ăsta și sunt pe stoc. Costă 389 de lei, cu cod de reducere sunt mai puțin. Sunt 300 de lei, 310 lei, ceva de genul. Da, mă, nici aia zic. Remember, bine ai revenit. Cu cod de reducere, uite, sunt 330 de lei. Minus 58 de lei, deci, pana mea, 330 de lei. Ăștia pe care am eu sunt de la natural aici, doar că nu mai există momentan pe stoc modelul ăsta. E precomandă, au plecat modelele. Deci că Enel curcă din la bloc, nu mai face bully, băi. Când apare grafica nouă să zică că e urâtă, abia aștept. E criminal logo-ul nou, n-au ce să zic oricum de el, e criminal logo-ul nou. Dacă următorul skin e mov, iau membru. Ia uite, frate! A picat roz. Mamă, ce prost sunt, puteți da un inspect la asta. Dar oricum a picat asta. Ai, ești nebun. Și am ajuns la pizzerie, bine. Știu că logo-ul e în cameră, știu. Și ochelare zici că ești albină? Mă, că mă tot lasă, nu mai pică un roz niciodată ce ai. Cred că a fost ultimul roz pe opening-ul ăsta, jur. Se dă să meargă pe pisiurca. Te pup, Aurelian Credinal, bine ai revenit cu membru. Nu mai suferiți, ești nebun? Nu mai suferiți. Inventar de 35 de K, așa mi-apare. Unde ți apare asta, loto? Nu mai suferiți, ești nebun. E pe la ultimul glob? Ce e special? Ceva la el? E 088, e ultimul flow de pe raft. Ultimul roz de pe live-ul ăsta. Mai picat unul scurt, minimalăr. Bă, chat, mai avem $130. Mai am buy order, mă, pe market acum? Nu. Ce cutii? Hai să mai luăm și niște fracture-uri de-astea, sau să luăm alte cutii? Să luăm prisma 2 de-astea? Pana mea, și din asta poate să pice cuțit, nu? Hai că am crezut că 60 de cenți de-astea, 90 de cenți astea. Mai bine luăm fracture de-astea. 0,86. Am 30 de astea, ai $25.
Nu pot să cumpăr, na. Nu pot să cumpăr, na. Gata, a mers. A, cred că începe meciul, mă, chat. Cred că terminăm asta după meci, sincer. Ce-au făcut Biggie? Bat pe Vitality? 14-7. 14-7, dar a fost 14-4. Da, pare că e bat aici, că 5-3. 5-2. E bat Vitality, mă, se califică. Mâine o să fie, cred că, Decider, oricum. Decider e mâine de la 14:45. Mamă, o să fie mai și puternic aici, că Decider cred că o să fie între Cloud9, Vitality și cine mai fac 3-1? Și Monte, a? Nu, de fapt nu, G2, Vitality și Monte o să fie. A, dar meciul de decisiv o să fie sâmbătă la 11. Hai că au plecat flex-urile astea, știam să vină toate, dar dacă începe meciul, a început meciul. There's that flash, Shiro gets activated, finds one, and he just keeps on shooting. Not finding any further frags, so has to fall on back. But he's found that one at least, and now Nafany on the side can get into action. Yeah, Shiro is drawing them back into the double setup now. Nafany needs to deliver something, and he won't. JKS takes him out of the back of the site, and a second on Shiro. Missing a lot of shots there on the hold. And that smoke at CT fades away as they try and boost, and that leaves them exposed in the open CT spawn. G2 tuck in and should be picking his pistol up. JAXYYYTV will have a look with the dualies. No need to fight. And now they do fight. They all swing together. JKS coming back. He's so low on health, but the opportunity not presenting itself to Buster. They're all going to swing. Nico takes the final frag. And a strong start from G2 despite Cloud9's G2, How great that setup was as well. The flashbang was perfect. Everyone was scrambling, but Shiro just couldn't connect more than one, and really he had to come up with the multi there with Hobbit going down immediately. Look at this peek from Nico. Finds that one with ease. Yeah, you're basically relying on Shiro to step up in that scenario, and they gave him the opportunity, right? They gave him a scenario where he probably could have got a multi-kill there, but not able to on this occasion. And now for Cloud9. E gata și meciul ăsta, nu mai fiți buli, băi, că abia început meciul. Ooh, a lot of people believing in the G2O. See if that comes to fruition. Now you can vote over on Blast TV. Ce au ăștia la B aici? Un smoke și un flash, Cloud9 fans might need to get over there and back their boys right now. Nice kill from Hobbit. Are scout ăsta, ce poate să facă? Maxim mai omoară unul. Looking to lead the way here. Oh, they lined up. It's a team kill in the end from Nico, but he did take Shiro out of the round. G2 moving in with the bomb now. The smokes might start to fade, but they've got more to deploy. That should now allow this bomb plant. Yeah, Hunter makes sure the site is clear, has that bomb on his shoulders, can punch in the digits. They're going to try and push on through, but the AK provides cover from JKS. Bine, bă, au jucat aici, incredibil. Au trimis pe ăsta singur, au stat din spate să-l țină, să alea, a verificat site-ul. Not a lot here for Cloud9 to work with. They do have a couple of smokes. One goes over the top two banana, and that's going to block off JKS. He's now removed from the equation. The second le-au dat smoke banana și smoke la ei. But he can still tuck on through. JKS has gotten ahead, and there is no kid. They have to fight through this. And Nico almost sprays two. Has to be Hunter now to collect both. Gets that first kill. Nafany taps the bomb. Hunter waiting, swinging, and getting both. Oh, good effort in that round from Cloud9, but G2. Mamă, derby mâncați. Când apare viewer pe sus, după săptămâna asta ar trebui, că în weekendul ăsta se termină pe... Am ok, replay acum, 2 secunde, că vreau să mă uit la o singură chestie. Pe 15, mă, se termină totul. Mamă, sâmbătă sunt 2 meciuri în același timp.
making sure they keep it up. Sâmbătă e meci tare la 3. Lost a lot of casualties there. They should be fine in this one. Meanwhile, on the understream, Vitality have qualified for the Blast TV Paris Major. Sâmbătă se termină totul pe 15. Cred. Pe 16 nu mai e nimic sau mai e ceva pe 16? Nu cred că mai e nimic pe 16. Oh, e. Yeah, Dupree at every single CSGO major. That's unbelievable, isn't it? Incredible career he's had, and he'll look to continue. In the meantime, Nico needs to be careful. That CZ from Hobbit dangerous. Does take him down, but he was man on the luck. The bomb is actually left behind here, so G2 are going to have to slow this down slightly. And Cloud9 have actually Dacă nu fac vreo prostie G2 și să piardă la un ecod ăsta dubios. It's a little scary. That CZ is the biggest investment here. I mean, there's a PG50 on Axel, but that's it, and well, that's removed. So now with the MAC-10s, they can start to put some pace on it. Only these two players on the site itself, and they're going to be quickly overrun. Monacy collects 2 quick kills. Sure, he gets 1 back and picks up that MAC-10, but not for long. This one looked a little scary for a second there with the players getting peppered. Hobbit finding that kill, but that looks like all he's going to find now. Any exits would be nice for him. Yeah, it looks like no drama in this one in terms of the outcome of this round. Ce copil turbat, de ce mă? S-a băgat bine cum a cu peste ei acum. Damage could be pretty S-a damn băgat good bine here. cum a cu peste ei. See G2's money. Well, at least you see the players on the Oricum, server. e bun damage-ul pe care l-au dat Cloud9. 3 arme la full eco, e tank, ești nebun. 4 arme. JKS finally trades, but that's one of the AKs lost. A good bit of Pana mea, damage au done. scos o grămadă de arme la eco. E Cloud9 bun eco setting pe care l-au themselves up făcut. in this first gun round to have a chance here to try and cause issues for G2's economy now. Yeah, not to mention that's 2 kills to La the câte MAC-10, luni se schimba right? acest That's space level 10 la 2 ani. extra money that Hobbit gets for free, so a Tu ai, massive bit of damage nu știu done câte luni ai at the acum. tail Vezi că e un end, mesaj but the gratuit, fact that Aurelian. he Dacă gets vrei să two dai as mesajul la well with gratuit de MAC-10 membru, o să no vezi câte armor luni is ai acolo. Kind of crazy from Deci la that Formula 1 nu position. mă uit, nu. We did see one of the G2 players drop out of the server on the end of that round, so hopefully we're getting N-am back timp, in dacă mă uit la very Counter și la shortly. fotbal, deja These pauses nu mai am normally timp să mă uit la don't ceva. last too long. Very quick on getting everything sorted here. Well, Cloud9 made sure to save plenty of cash. Uite bani ce au, uite ce bani ce au G2. Vezi că dacă iau runda asta Cloud9 se joacă altceva. I think Hobbit may have dropped that over. Yeah, there's those 2 MAC-10 kills coming 14 through luni, vezi, altceva. in a big way. Despre povestea la Coolkit. Nu mă, nu, dar s-a dus culoarea din păr, eu n-am făcut nimic. S-a dus culoarea aia din păr, s-a dus coraiul din păr. And eyes on Banana in this matchup. Nico last time got destroyed by Cloud9's utility. And that's one on the dome already. Părere ce s-a întâmplat între Mane și Sane după meciul CUTII, nu știu ce s-a întâmplat. That does come with the risk of taking all that flak damage early. How are you feeling, JAXYYYTV? All good? Faci live puternic, bro, cred că facem live. Cred că termin case opening-ul după harta asta. Dacă e bat G2-2-0, termin case opening-ul și aia e azi. Dacă se joacă a tryhard, nu uite și a tryhard, o facem opening în continuare, adică... That's going to keep it at least a little bit of information for him. Might even see a flashbang being set up for him to pick. Mare pumn de la Mane. Nu pot să cred. Nu dăm pe teren? Mersi de sănătate. Too good in this occasion. And now A Long looks vulnerable. Couple of smokes up for G2. They're still leaving Nico on the lurk, so options remain open. La vestiare nu pot să cred. De ce se bată ăștia, mă, nebuniți să mori la pietras bucată de Valverde lui ăla la... Lui cum îl cheamă de la Villarreal sau așa, după care îi trage mare lui Sane. Ce se întâmplă, doamne? Spam doesn't come through from Library, but Buster is tucked on in. Able to get that one from his turtle position, but now he's under pressure. Nafany falls to Monacy as well, and Buster is just stuck in the back of the site while they're planting the bomb. Shiro with that orb over in CT spawn cannot get involved. Dar se știe de ce s-au luat la bucăți? Te pup Andrei Vale Serianu. Valverde a făcut bine, bă, pana mea. E un gunoi ăla dacă a zis ce a zis despre Valverde, dar violența niciodată nu e răspunsul. Că dacă, din câte am înțeles, l-a declarat la poliție, Valverde a recunoscut la bătut, riscă niște chestii nașpa, dar, mă rog, momentan aparent e ok din moment ce a jucat ieri. Easy kill for Nico, who was just lurking the entire round. And G2 with another strong start here. Yeah, best way to negate Shiro's AWP is to just not A fost un run conflict into de la o it. fază. Move it at the end before it can do too much. Very fast shot from Monacy.
Oricum, realizați că prima dată când m-ați întrebat de Mane și Sane, mă gândeam că s-au luat gen că aveam impresia că, adică am uitat că Sane e la Bayern. Cumva aveam impresia gen că aveam impresia că Sane e la City. Mamă, așa rău să se certe, mă, să se bată între ei. Cloud9 needs something to turn the mood around right now. And I don't even know if just a round win would do that. I feel like it needs to be like a big moment almost from one of these players right here. Maybe not in this round. Pistols is all they have. Mamă, iar am început G2 bine, cred că nu cred că le dau șanse să intre meci, sincer. Yeah, shouldn't be too many concerns here. You did see that CZ from Hobbit get some work done when they did have just those pistols, and there is armor this time around. Au șanse, mă, ține în haltul de teror, chill, ești bun. Au șanse. Au șanse. Se poate întoarce de la orice scor pe harta asta, acum se joacă cu monumentul actual. Toate echipele știu să joace și cantar și teror. Dar să vedem. Oricum 100%, am mai fost cineva care când a auzit de conflict Mane și Sane s-au gândit că-s de la echipe diferite, 100%. Nu mă, nu, eu aveam impresia că Sane ăsta e la City sau a fost la City și cred că a fost la City Sane dacă nu mă înșel. Nu? N-a fost Sane la City? Eu aveam impresia gen că Mane de la Bayern s-a luat cu Sane de la City, o chestie de asta, deși nu mai e Sane de mult la City, cred. Da, nu mai e de mult. Eu așa m-am gândit prima dată, că s-au luat, gen, i-a suferit ăla, v-am spart cu bătaia și Mane a zis, zici ce te sparg acum cu bătaia. Și după a zis, bag și o bucată acum să mă ții minte. Dar de fapt ei erau toți. Erau aceeași echipă, sau mă rog, se presupune că ar fi tare. Da, e mai recent transferul Mane, da. And Buster just wins the fight, so Cloud9 will look to try and steal away some guns. Ooh, they're not actually accounting for Hobbit here. I'll take that, and wow, where's the comms? Nico almost caught in the open. Looks like CUTII will come in and clean up the mess, though. Hobbit using the new silent CZ. Coming soon to you in CS2. A fost acupat la niște 2 ani, a plecat Mane de la Liverpool. Nu mă, de 2 ani a plecat Mane de la Liverpool. N-a plecat asta vara după finală? Cum a plecat de 2 ani? Că parcă sau? Poate vorbesc eu prostii. E din vară, mă, ce ai în vară? Că a fost nebunie, că cel mai mare transfer că de-alea din vară, ce ai? Da, a fost accidentat, că avea cartonaș de la One to Watch și știu că a fost accidentat o perioadă. Mi-a picat mie cartonașul ăla, nu de alta. There we go, Shiro getting animated. We don't see this too much because Shiro doesn't do many interviews in English, but apparently in game he's very vocal on this team. He calls for a lot. He seems like someone who has a big voice on this squad. Normal, e carry-ul lor, normal că vorbește o grămadă. It's just one of those players that just has a real feel for the game, right? Just in the way we see him play it, particularly in those clutch scenarios. His read is similar to players like Dacă nu iau runda aici, Cloud9 o să fie greu. The person we were having that conversation about before Monacy came onto the scene. And exploded a greșit that HG doesn't go exactly the way it's intended, but doesn't do too much anyway. Nico continues his campaign in Banana. A zicea că Sane a plecat de la City în 2017, mi-e greu să cred că a plecat în 2017, sincer. Parcă în 2017 încă mai erau balaurii aia vechi, sau nu știu. Robin cu Ribery nu mai erau în 2017, cu 6 ani? Parcă mai jucau, mă? Cum o să se facă teren dacă a plecat în vară? Nici un an nu s-a făcut de când a plecat Mane Manta. Nu știu de unde, de ce o țipata cu 2 ani. Dacă a plecat în vară, suntem în aprilie, bro, 13 aprilie. În 2020 a plecat Sane. A fost asta până în 2011, aia zic, aici că a plecat Sane în 2017, deja parcă nu mai avea repere. În 2020, sezonul 2019-2020, vezi? Nu mai fiți răi. Confuzia mea a fost justificată. Mamă, i-au luat pe shift, i-au luat pe shift, 6-0, a plecat save-ul. Oh man, Cloud9 not getting Sane vara lui 2020.
Da, mă, da, deci confuzia mea e justificată. E justificată confuzia mea, oarecum recent, da, mergi. Și bine joacă G2 aici, de mă, chiar mi-aș dori să câștige majorul. You can't really come back at that point because you're taking damage through the wall. And G2 are looking ruthless right now. They don't want to allow this save if possible. Bine, Manta care zice că oricum se fac 2 ani, nu 3, dar mă rog, fac 2 ani. Fac 2 ani în iulie, adică un an. Vor face 2 ani, vorbesc pentru la anul, da, da. Și ca mamaie, Dumnezeu să ierte, mamaie când făceam 14 ani mi-a zis că tu n-ai făcut 14 ani. Tu de fapt ai făcut 15 ani și mergi pe 16. Și eu împlinisem 14 ani. Aveam un alt sistem de ăsta de vârstă cumva la ea, adică la modul eu făceam 14 ani și îmi zice, păi nu ai făcut 14 ani, ai avut 14 ani, tu ai făcut, mai făcut 15 și mergi pe 16 și eram gen, ce-a făcut? Zic, cum adică ești de bun? Practic după calculele ei, eu la 16 ani eram major, mergeam pe 18. Nu am înțeles niciodată sistemul ăsta binar. Da, nu știu, cred că la așa erau toate bunicile. Bunicile, nu? Bunici. Sau bunici, toți. Mama e cu calcule pe stilul sus, morim. Ai stat în burtă 9 luni, da, păi a luat și alea 9 luni de burtă și alea și alea. Gata. Când te naști aveai un an, adevărat, când te nășteai practic tu deja aveai un an, mergeai pe 2, nu? Nu se știe cum va merge CS2-ul, că n-a apărut versiunea full. A apărut, din cât am înțeles, un sistem requirement pe CS2, probabil, na. Bă, e de înțeles de ce te duceau bunicii de dimineață mult, dar că n-avea ce să facă, îți dai seama. Ești trezeau la 5 odată cu cuș și cu lumina, aia era alarma. Dă seama, cu 100 de ani nu suna alarma. Suna cu cuș și gata, 5 dimineața, haide. Te plictiseai, îți dai seama, până la 9, ce să plec, munceai atâta, trezeai copilul. Mamă, dar cum îi citesc, ești de bun, intră numai unde sunt mai puțini, incredibil. Și în data trecută când au făcut prin short, când au intrat prin short, era singurul ăla în site. Sau mă rog, erau 2, i-au izolat bine rău. Ai, are și ghinion, aici. Are și ghinion aici, că se uita la ala și a luat un semi-flash și a sărit la spatele lui. G2, Inferno, any percent, world record attempt. It's hard to do it on Inferno, isn't it? Because they never go for the retakes. So you gotta wait out the bomb every time. Cum aș putea face skin-uri? Tu practic îmi ceri aici rețeta secretului de a face bani nelimitați, nu Cosmin? Gratuit mă gândesc. Nu, adică ți-ai dorit skin-uri practic care să ai skin-uri la nesfârșit așa. Păi dacă aș ști eu cum să fac skin-uri, n-aș fi acum pe un iaht. Dacă aș putea să fac skin-uri la nesfârșit, aș face asta până... N-ar mai trebui să muncesc. Nu merge, nu e chiar așa. Pe bani poți să cumperi direct de pe site, de pe Steam Market, poți să deschizi cutii. Poți să scris pe Hellcase, poți să cumperi de pe marketuri, adică... Te pup, Mac, mersi frumos de membru, bine ai revenit. Dacă se scoate fracture, eu cred că o să crească. Sunt multe fracture-uri oricum în stoc. A picat, a fost foarte folosită cutia, adică nu, să nu mă înțelegeți greșit sau așa, adică, dar... Dacă se scoate fracture, eu cred că o să ajungă destul de repede la 2 euro. La ce cuțite are în ea, adică are skeleton fade, are pana mea. Axile best rifler, da, adevărat, joc prost axile. Și meci trecut, dar n-a jucat cine știe ce. Gen, cum poți să le retrag din Hellcase? Pui trailing-ul, bro. Pui trailing-ul, trailing-ul găsești la inventory acolo. La Hawk and Sell Me Trade Offers. Pui trailing-ul și pe care scoți itemele, dar momentan trade-urile nu merg atât de bine. Mamă, uite strafer, băi. Now he's pinned in though. Manages to get away with the smoke. Cheeky antics from Axile. The spam from Buster does a lot. Hooksy lucky to be alive. Altceva runda asta. G2 need to make a mid-round call. It's Nico.
trying to open up this B bomb site. He's going alone ahead of the rest of the pack. The CT not smoked. Warning shot from Nafany. Hobbit seals the deal on that kill. And it could be around here, but JKS fighting back. And Nafany stuck behind the smokes right now. G2 could get this bomb down, but they are low on health here. And they are down Nu cred. E 7-1 iar. Bă, chiar că zici că ne uităm la același meci, jur. A văzut. Mamă, l-am unul fix pe JKS ăla care are bani. Care avea bani, care avea viață, pardon. Bani, vă caut toți. There is no smoke to block him off, but there's only so many places he could go. Shiro gets on the angle with the orb. Hunter swings past, but can't find the kill. There we go, CLOUD9 finally on the board here, taking a bit of initiative. Shiro the man to call for it. And then a really nice play from Axile, smoking to get away. And it's the first round where G2 get a little stressed out early by losing an early engagement. This B site hold, good enough from CLOUD9. They set up this retake successfully. Yeah, I like it as well, right? Because Shiro is holding in from apartments and JKS jiggles that angle, and you're not expecting then the supportive rifler to be in boiler. Bă, da, așa a fost și pe Vertigo, mă jur. Mergea și un Ancient? Merge, mă, și-a treia hartă, ce-ai? Ne uităm. La cum pare, cum am meci, eu nu știu ce să zic de a treia hartă, dar vedem. That one's entirely on you. Yeah, listen, if this game gets close, I'll do the opposite later on, G2 fans. Don't you worry. I'll make it fair. But CLOUD9 needed that round desperately, and now they need to see if they can continue. Nafany to take initiative, flash in for him. Oh, Nico blinded. Nafany actually sneaking through. That's free. Eventually spots him out off Nico's own smoke, giving a bit of a passage there. And now the retake comes on through towards top banana. Nafany has taken all of the control. Hooks, he's sitting on the other side. Might even be some further aggression here. You can see Hobbit holding some utility to set Nafany mai diseară, up. e ultimul meci, cred că au câștigat Vitality, nu? E ultimul meci diseară asta. Monacy hones on into the Da, au corner. câștigat Vitality 16-7, e ultimul meci diseară asta. Să vedem dacă să fie scurt sau lung. One back for G2. They start to make some moves. Instant smoke deployed by Hobbit. He knows he needs to buy time. Panac, nu mă pe Hobbit acum. Ai, am venit molotovul ăsta. Mă dau un setup aici. E greu, au ăștia amândoi smoke, o să-i blocheze cu smoke-urile deja, uite, și-au dat smoke-urile amândoi. Deja îi știu acum că și-au dat smoke-urile, dar nu mai au ce să facă. Uite, unul aici are buster ăsta. Smoke down from G2. They need this bomb plant. 12 seconds. JKS arrives from the back. No. Axel drops the bomb. They've got to get that back here. Monacy Axile, regele. Nothing they can do. Axel, a man on a mission. Mamă, nu cred. Huge from Axile. It's been a little bit quiet in this Inferno map, but he steps up in a big Dacă ai way, FPS dropping drop the bomb în preajma jocului, de obicei de la placa video în principiu. Dar n-ai ce să faci, pana. Pui setele pe low, dar cred că ai deja asta. So it really was just a mind game between the two of them. That second kill is everything. Monacy could have picked up the bomb, could have planted it. JKS is in the good position to catch off the rotates. They can ignore Axel at that point. Dacă intra Husi să planteze bomba, mamă, se schimba e. Se schimba rodătorul, da. Toți s-au păreau Dragon lor, păi au primit de la trader, mă. Plus că mulți au și iau, ești nebun. Mulți și iau. Ba codul JAXI și nu-mi dă 07, păi dacă te loghezi pe link-ul din descriere ar trebui să-ți dea automat 75 dacă n-ai mai avut cont. Dacă ai mai luat bonusul de la altcineva, că n-au mai fost youtuber care sau mai sunt youtuber care au Elchis, nu poți să primești bonusul de la toată lumea. Poți să primești bonusul doar prima dată când îți faci cont. Primești 75 dacă te loghezi prima dată și mai primești 10% dacă te postezi. Mamă, nu știu ce să zic. S-a făcut entry aici, dar HP-ul JKS just about surviving. Utility thrown back and ce forth. cutie are skeleton, fracture și shattered web, da, shattered web e scumpă, că a fost la operațiune și nu sunt așa multe, dar Yeah, G2 would have seen Shiro's name in the kill feed there because of the flash assist and the way that went down. So maybe deciding Viemolge s-au calificat din a doua zi. No need to run into a Mă rog, din a potential treia zi.
Gemele s-au calificat repede, au avut 3-1. Adică s-au calificat repede. După au mai jucat un meci cu bănăie, dar pentru Legend Stage s-au calificat la Challenge Stage. Au stickere, o să apară la Pickem. Well, the flash would take Nico down at this point. It wouldn't be the first map. Hobbit is the only one here, though. Off angle played. Might catch the first man, but Nico's low. He'll be the bait, and the trade so sharp from Monacy, and that completely opens up the B bomb site. Shiro's found the kill on the Jucatori over towards A, and that's the signal that he's not here. They can accelerate onto B, can make their way through. Rotation might come, but that bomb is already on the site. Mamă, am și utilități. And there's plenty of utility for G2 to work with here. So many smokes and molotovs to block off these positions. Ce pot să fac acum la retake ăștia? Bine, au și 2 smoke-uri, dar ăștia mai au încă un smoke și 3 molotove, ești nebun. Îi țin numai în molotove și în smoke-uri. Ia uite, și mai are GKS la molotov. A plecat save-ul? Ia uite, încă un molotov. Save-ul, gata. Mamă. The utility doing everything. Hunter finds another, and they can't even save any players here. Everybody falling for CLOUD9. Axel, he's gonna go down with the bomb blown out of the server. Nu cred, a dat smoke cu bombă, dar degeaba. I mean, mersi de întrebare. Am fost pe la sală, nu fost dimineața la sală astăzi, un pic copă de la sală. Dar a fost o zi ok, pentru că m-am antrenat. Mâine urmează o nouă zi de sală. Niște picioare corecte. O să aibă sticăre cu logo-ul nou. Cred că da. The G2 back to winning ways, and Cloud9 with a slightly weakened buy into this one. Not the prettiest, but I like this. Axel getting aggressive, comes all the way down. Monacy back turned. Axel removes him, but now he's under pressure, but it doesn't matter. Rises up for another. Nafany's aggression nets one as well. Before you know it, it's just JKS left. Vezi că dacă nu salvează GKS aici, e gros un pic banii. Cloud9 is back runda asta. Is back. Back ca lumea. Te pup, Claudiu, 42 de luni. Da, asta clar de protecție, Claudiu. Să te protejezi de lumina albastră. Te ajută să nu se mai uite de tare ochii. Dormi un pic mai bine, mai ales dacă stai mult la calculator. Și în principiu nu se mai ochi atât de iritație. Asta e ce mai bun factor. Că mai au și alte efecte. Dar astea o să le simți primele. Nu mai face bro picioare când mașină te vezi de la pieptul sus, te pup. Nu pot să cred că ai zis așa ceva. Cea, tata, ok, ai zis băiatul ăsta. Nu mai face bro picioare când mașină te vezi de la pieptul sus. Mâine e la Shensu, nu, la Shensu e de pe 14. Ba da, mâine e de pe 14, aveți dreptate, de pe 14, da. Mâine e la Shensu și mâine se decide toate echipele care se califică. E show mâine, sunt o grămadă de meciuri importante, dar vă anunț, vedem de la ce ore facem. Că pe la 1 stă acasă mâine, 1 și ceva, vedem. Deci n-are dreptate, ba da, ba da. He throws out the HE. They're going to be in front of it. Nafany on the site. He's the one that's going to be hunted here, but he's able to find one with that MP9. JKS gets one back, but Shiro is here. He's collected a couple. Still some kills coming on through here, but Hobbit, he's here before they're even ready. The spam on through almost takes down JKS. This clutch, well, might not be the 1v5, but still incredibly difficult for him to pull off. And Hobbit, easy enough for him to come through and collect, although he needs to reposition here so he doesn't burn. Oh, Hobbit a luat molotov de peste. And for Cloud9 finally finding their way into this map. Faceți Paștele? Familia, bro, nu plecăm nicăieri. Not a bad idea trying to quickly pop into B. You saw for a second it looked like Nafany might have been caught from first oranges. And Shiro commits to this position, gets the second shot to land. They think they can get the AWP, but they can't. Bomb plant means G2 have a bit of money. La galbele la 1 de 400, pana. Probabil per statistici. Așa o fi. JKS can drop the AWP over next round as well. Let's see what these Deagles can do. There's ever a team known for them. This is the one. Nico the most famous, but we saw Monacy's earlier. He's looking to get involved. N-au nicio armoră, runda asta e full P.E.K.O. și are JKS ban pentru sniperul lui Monacy. Bă, au revenit un pic Cloud9, vedeți că 8-5 o să aibă utilități full, 2 AK-uri, nu e chiar așa.
This MP9 La brought 7-0 out intentionally nu erau against the deloc. pistols. You can see he's got almost 8k. Că deloc, nu erau deloc. But you know, I have 8k. A fost la downtown la Borvat, e foarte tare sala aia, da, am fost. E foarte tare și mare sala, e drăguță. Are lumină bună rău de tot. Dar e departe rău de tot. E departe. Noi stăteam în Vitan, mergeam, că făceam 10-15 minute așa. Dacă era trafic 20, merita, dar așa nu. I mean, Cloud9 finally showing up here. I think it's been really solid the way they've been playing in recent rounds. La modul, cred că am fost cam de maxim 5 ori n-am fost de 3 ori, să zic, în ultimele 4 luni. Dar au mai fost săptămâni în care n-am mai fost evenimente sau alte chestii. Am fost doar de 2 ori. It will now be the opportunity back for G2. Nu-mi calculez mâncarea, nu mănânc cât pot. Știi cumva care e treaba cu antrenorul la ori clasă? Cum adică care e treaba? Well, see what they can do with it. Already won up the half, so I think they're still feeling pretty good. Știi cumva de ce nu poți să folosești niște skin-uri de inventar pentru trade contract? Pentru că sunt skin-uri de alea din suvenir. Da-aia. Plus că skin-urile trebuie să fie din aceeași categorie, adică nu poți să pui 10 skin-uri din categorii. Trebuie să fie ori albastre, ori mov, ori roz. Și nu merge să folosești albastru cu stat track, de exemplu. Trebuie să fie gen skin-urile se împart de skin normale, skill-ul cu stat track. Și fiecare categorie de asta de normale și de stat track încep de la gri, albastru, deschis, albastru închis, mov, roz, roșu și la roșu e ultimul. Că din podcastul cu ei și la UE de pe footshop. Eron Preston se numește tricou. Dacă stați cu ochii pe ele, o să le prindeți și mai la un preț mai așa. Ele sunt vreo 700 de lei, 900 de lei, dar le-am prins și la 400-500. Că nu poartă nimeni XS în 2023 și ele sunt un fit foarte mare și XS-ul vine perfect. Mă rog, acum depinde de material. Te pup, Evangeli, te pup. Bine venit. Smoke actually goes behind, but Shiro misses his opportunity. Going for the wide swing as well, and well, he gets the kill, but the trade immediate from CUTII. Nu poți să pui 10, nu poți să faci contracte cu skin-urile roșii, mă, nu poți să pui. Buster is still tucked on in here, not accounted for at new box. Nu mă, nu poartă nimeni XS la modelul ăla, nu știu, pana mea, mereu găsesc XS-uri reduse la 50%. Buster can still get activated, swings on out, takes down Nico. Să alegi un antrenor atunci când îți faci abonament? Nu există asta, nu. Tu îți faci abonament, n-ai antrenor. Nu mai există cum era pe vremuri să ai antrenor prin sală, să le mai pui întrebări sau ceva. Nu există. Îți faci abonament, ești la sală, te antrenezi de capul tău, faci ce vrei. Dacă vrei și antrenor, îți plătești separat pe lângă abonament. Wow. Wow. Hobbit so low, as is m0NESY, but he has the AWP. And he is honed in on that library. Sticările jucătorilor vor fi în capsule, n-au fost niciodată în cutie. Sticările jucătorilor. Doar în suveniruri poate să fie. Peering around it, misses the shot, but repositions, and he doesn't miss that one. One more player coming on through, Buster. Looking for any sign of life from G2. Knows where m0NESY is, but m0NESY is not quite facing. Nu, așa e la Orclass. Așa e la Orclass. Înainte nu era așa. La Orclass sau la Titan era Titan Finesse înainte și existau antrenori și puteai să le pui întrebări să astea, dar nu înseamnă că era antrenorul tău personal sau așa. Adică doar te ajutau dacă aveai nevoie de ceva, dar nu prea se întâmpla neapărat asta. Dar acum nu mai e, adică poți și acum să le pui întrebări și așa dacă îi vezi pe sală, că o să răspundă, îți dai seama, dar nu e antrenorul tău 1 la 1 cum ar veni. Straight back into it, no time to waste. G2 9-5 up, last round of the half. Can Cloud9 find one more? Feels almost necessary here. Bă, 10-5 și cred că poate să bată ce de reducere. Nico very fast up and under, and he's gonna catch Hobbit flipping. Wow, rege! He can taste Paris, and he's coming with a fury. Nico has been exerting so much pressure on this B side of the map. This is what he does solo so often. Just keeps you guessing. Buster about to drop onto the wow. Buster will take him out.
And it's about to be 10 rounds here. There's no way around it. Sure, nice flick onto Monacy, but no chance here in this retake. They have to go for it. Huxi gets a little bit closer. Axel given a kill here. Now you get a little scared with that position from Huxi sitting in the smoke. Surely he's going to catch this timing. Coming through from behind, Huxi collects one. Shiro, well, he's got absolutely no hope here. Asta s-a plecat acasă, da, da. Through the smoke and the knife comes out for Huxi. It's with style that 10 is put on the board for G2. Nu, fac să lasă pe masă, nu spară pe mine. Mamă, 10-5, a? 10-5, hai să mai scriem niște cutii repede, că s-au cumpărat niște fracture-uri de-astea corecte. Cât e pauza aici? Avem 20 de-astea? Avem 20 de-astea. Credeți la piept? Pana mea. Am făcut, ultima oară am făcut 11 repetări cu 40, deci cred că aș putea să mișc de vreo 3-4 ori 50 de kg. Adică sigur pot să mișc așa, să fac 4-5 cu 50. Dar la plan înclinat, nu la modul la plan înclinat. La gante, la plan de ăsta drept așa lucrez cu gantele și acolo cred că maxim 16 cu 16, adică 32 fac cu ganterele. Ata poate trupul meu, poate forțez un 18. Ai făcut guest de player? Da. Nu vă zic cine e, că dacă vreți să-l faceți. Minim ori, nu e rău. Dar aici poate să ne dea și deagle-ul ăsta prin stream, care e tare rău de tot. La PFA singur nu te ajută nimeni. Alea 11 repetări le-am făcut singur. Dar mă mai ajută anterior la multe repetări. Mă ajută mult, adică... Bă, ăsta nu e așa periculos. Că m-am mai entuziasmat, cred că e 10 euro ăsta, nu? Ah, nu merge. Cât e chat ăsta? Legion of Anubis Well Worn, cred că e ăsta. Normal, da, nu, păi fac deja progresiv o tot ce... Normal. Normal, când fac un set de repetări complete, automat măresc. Dacă pot să fac 12 cu o greutate, deja clar să treci la următorul. Bă, cred că e la fel jucătorul de la guest the player, sincer. 50 de secunde. Hai să mai deschidem câteva cutii. 27E. Nu știu ce să zic, nu cred că e atât de mult, mă, Legion of Anubis. Poate să fie crescut acum cu fracture-ul, dar... Nu cred. Hai mai deschidem una, să fie 8. Ultima cutie, chat. Joacă Rankler pe live, un clip și trebuie să ghici faci jucăm după, da. A crescut ieri, dar nu cumpără nimeni, păi... A crescut pentru că a crescut cutia mult, mă, fracture asta. Eu v-am zis de fracture keys, că toată lumea o să cumpere acum. Uite câte sunt pe market, oricum au pus foarte multe pe market ca să mai scadă prețul, dar ele costă 86 de cenți. 86 de cenți. Gândiți-vă că cutia asta, când am început noi să ne uităm la Major, pe cât au început Sprout și cu băieții. Era 60 de cenți când am început să ne uităm la Major, da? Sau uite, când s-a anunțat CS2 era 60 de cenți, acum deja e cu 26 de cenți. Pe asta până apare CS2 e 1 euro și ceva, mă. Was he blind? Just, you know, why not? This goes through confident, goes to the knife kill, and everybody is feeling good in the G2 camp. You cannot feel any better, I suppose, at this point, because you're going to be stepping closer to that major if you can close out this map. Hai să vedem. That round was a bit of a statement as well, right? The massive Nico double to open up, just clinical onto the site, and it ends with the Huxi knife. Eu am zis de fracture asta că o să crească. Am zis direct solo carry Nico that has had to come through in the past, but this time he's on a team where he has a big supporting cast. Eu v-am zis că era 0.40, mă, 0.40, v-am zis că eu n-aia și vesti și-au cumpărat niște right now. Eu v-am zis. For Cloud9 to come back into this, they would need a pistol start here in the second half. Oh my god, look at this stack from G2. Cloud9 are about to run into it. Yeah, it's really well set up for them. Hunter taken out first. Hobbit clears out the apartments. Yeah, it's unfortunate there for Hunter. That felt like a position guaranteed for a kill. Off the back of it, Cloud9 start to move, but not ready for JKS. Up in the same position, and he's found a double.
Monacy in the pit as well, and everybody is here. Mamă, sunt 3 Jocuri aici, does get bă. one back, but there's still 2 players here. Monacy gets another, and they're jumping on out. Monacy looking to try and keep them in this. Runs out of bullets, but can't connect the knife. Nico, though, he's arrived. The bomb. His grass, the HE. Oh, ce intrare! Hagi, preluare Bumbescu sau cine e ăia? Cine e de la ăștia? Ăla cum îl chema? Atacantul ăla bun de la țări. Dar nu, ăsta e bosniac. Nu știu ce atacant bosniac. Yeah, and Hunter in that position in the apartment, Zali. They clear that out, and why would you expect JKS to just be sitting in that corner? You think it's going to be a crossfire if he's there, so they don't even clear it properly. Pretty cool way to bait and switch that pistol. It comes close. Cloud9 needed it, though, and they don't get it. Let's go! Monacy. See the guttural sounds of Monacy coming through. There we go. And they're very happy about the position they currently find themselves in. They've locked Cloud9 out of the series. And this is a performance warranted by one of the top team in the world. It's crazy. This force buy looks as good as it does. Dacă erau portughezi să vă zic de Yeah, man, Nafany's got that. Adevărat, n-am văzut dacă Soia s-au bucurat. No bomb plant, but they're still managed to get out 2 Galils. That is kind of outrageous. Thanks, Nafany. The bank of Adevărat, pianiști centrali și Buster as well delivering one of those. The lack of utility will be an issue for Cloud9, especially if you're going into this B bomb site. Da, înainsul legenda 3-0, da. It's a couple of MP9s. Eu uite pe Vitality, n-am uitat la meci pe stream, iau cucușat 9 pe Vitality. Same time, close range. The MP9 Mamă, sunt direct 3 aici nebun. Direct 3, n-au nicio șansă. S-au anunțat amândoi, nu se mai uită la boost. Axel moving through at the front of the pack. Cloud9 still behind the smoke. A uitat ăla la boost, dar CUTII in defense gets one. Hunter up on top of the elevated position. It's just too easy for him. Just Buster left. Da, mă, ce ai? S-a bătut ăla de la prima cutie special cât să-l bată pe ăla care s-ar fi uitat la boost. Incredibil, oricum. You lose the pistol, lose the subsequent force, and now you're reset. Oh, man. And Eco comes through, and you can see exactly what that means. Hobbit, a little bit of frustration there, slipping away from them. Nervi. This is one of the most frustrating games you can play though, when you're completely locked out of a game, when the force buy doesn't come together, when you aren't getting into any of these rounds. There was more opportunities on Vertigo than there are here now, right now on Inferno. Ca bine, mă, ca bine. GG Găunești ce ești, nebun, că joacă mâine. Nu știu exact care cum joacă, să vedem. Oricum ar trebui să se anunțe meciurile toate până... Dar de fapt nu, că mai joacă și mâine niște meciuri. I feel like Axel's sitting there thinking he'll stop eventually. Yeah, surely he stops it. Oricum e stă mintea în loc. The whole mic won't come through the smoke. I mean, top mid has a gap, although Monacy is just holding long instead. Doesn't miss the easy ones, does he? Right through. Oh, there's a shot missed, but Nafany will quickly fall after his one pickup. Another round for G2. Bă, chat, la Shens începem mâine pe 14. 8 round lead. Păi și cum joacă toate echipele alea la Shens, mă, că nu se știu astea de aici toate. G2 cu Vitality, Yellowseed câștigătoarea joacă cu Monte, nu pot să cred așa ceva. Mamă, ce meci. Bine, pentru Legends stage, adică oricum nu contează atât de mult, dar contează, da. You qualify comfortably. N-am cum să veni niciun cont. Buy out for Cloud9. Am singur cont. Ah, Monacy really is feeling it. Banana battles ensue. Nades going both ways. Nico wants revenge for some of those nades he took. Doesn't land. JKS clears apartments. N-au bătut heroi pe Monte, nu. Dar au 3-1 Monte, că au bătut au bătut asta forțe. Here they come, he gets one. I thought he was about to go down without anything there, Lucy, but handles Axel. Nafany swiftly replies, and now Monacy looking to claim information, seeing that they are not top banana, they have retreated back down. Unbelievable, Nico gets a kill there, pulls that one out of the hat, and at least keeps things even. Monacy's information play allows a rotation, so now they can have 3 players here. Asta e meci de 2-1, nu urmează airport. Adică nu pierdem nici echipă, nu pleacă acasă. G2 își asigură stickerele, că fac 3-1. Și mâine o să se joace pentru Legend Stage, dar ei deja s-au calificat la major, orice ar fi. Doar că o să vedem în ce cutie o să fie, dacă o să fie la cutia de legende, de Challenger sau de Contender, dar cred că e Challenger. Dar nu dau seama că mâine apărea că începe la Shensu, dar cumva... Nu s-au decis toate echipele, nu știu exact. JKS
dropping in behind the pit smoke. 35 seconds left. Utah trickling on in. Hunter tucked up in the corner. Elevated on the box, just gets away with one. JKS from pit, only one frame as well. And Cloud9 have a chance to get through the site because Buster swings out of the apartments, leaving just Monacy. And he was over towards B. He's quickly found his way towards the library. If Monacy pulls this round off. Late scope so he's not hurt on the approach. If he wins this, the backs of Cloud9 will be absolutely smashed apart. Throws the smoke down to allow him to separate these fights into 1v1s. The balcony player of Buster not peeking, not giving him a chance. Now Monacy's chances of winning this round shrink dramatically. He's just going to have to run away. The time ticking on, no opportunity given over to him. And so he just slinks on back into the archway. He's being pursued, but he'll get away. Oh, can't get up there right now. And he's under a lot of scrutiny from Shiro. And Monacy holds on to the AWP. Good round for Cloud9 to find though. Good round for Cloud9, au rămas unul în viață. Mă rog, a rămas unul singur de la ei, nu știu ce să zic neapărat. Nu știu ce să zic neapărat, nu e neapărat cea mai... A fost 9 cu Vitality 2-0, 9. 9 sunt legenda, 3-0. And the buy still there for G2. La ora 11 și 14 joacă ultimele meciuri, la ora 19 începe la Ascens. Mâine oricum de la ora 11 n-am cum, că la 11 jumate mă duc la sală. Cred că pot de la 14 să intru cu meciuri dacă e. 3B early, that nade. Oh, it's nice. Nafany taking the brunt of it, but that's a nice nade straight back. That is beefy, Lucy. Yeah, trading back and forth with the utility. Monacy is over here though to support on B with that AWP. Flash comes over, he's forced off but doesn't fire off the shot. Doesn't want to let them know, but misses the flick. Axel finds him behind the Molotov. Oh, fire's burning. Axel luckily gets away from the flames in time, but he puts him too wide, and Hooksy swings and finds him alone. Hooksy will take that every day. But Hooksy is alone on this B site, and look how far away the rotation is if they commit in here. They're just holding down, gambling on the A play. He gets the smoke. If Hooksy can deliver and smoke off and just delay them and try and funnel them back into the A setup, that's the best case scenario, but Cloud9 intending to hit that A side. Yeah, man, I mean, maybe he doesn't need the smoke, maybe it's the AWP of Hooksy. We'll see instead. He was the start on Vertigo, maybe he can do it here again. Nu mai are să-i dea bine, n-are nimeni cine să-l ajute oricum, e Hunter. Hooksy has to do everything here. That smoke is well timed though. You can see his repositioning. Worried about a wrap because no one's even covering that. It looks like at this point, this round is if Hooksy goes off, wins the round, then brilliant. But if he goes down without much of a fight here, it's likely G2 just saved the 3 players immediately, and that's probably the call a long time ago. Mamă, gamble la scorul ăsta interesant aici. Might try and deny the bomb plant, but not getting the shots to land just yet. And even when he does, it's not enough to take down the player on the other side of the coffins. G2 have made the save call. Cloud9 adds 7. Buster taken down very low. If only they'd done a bit of damage. It would have been a different story. But definitely looking better from Cloud9. I mean, even there you see Shiro instantly moving in and taking that fight against Hooksy. And I think that sort of cutthroat nature is what we need to see. They get to steal away the AWP as well. And they will all get away safely down Banana. For G2, 3 rifles saved, but not much money for the rest of the gang. It's kind of unfortunate Hooksy does go down with that AWP. Like, you don't mind what he goes for there, but if he had just gotten away rather than trying to go to the deny, that's an all dacă îl omora pe ăla cu bomba, cred că veneau ăștia la retake, sincer. Adică dacă îl omorau pe ăsta cu bomba, îl omorau pe ăsta cu bomba, cred că veneau la retake. Altceva nu vreau ce să fac. Still a big lead for G2. But some small signs of frustration as Cloud9 start to win a couple of rounds. Spor, papuc, spor la treabă. Yeah, quite the conversation happening between Când începe Challenger Stage, la începutul lunii următoare, cred. Dar pe 15 acum, adică mai sunt 2 zile de RMR, mâine și pe mâine unde se decid toate echipele care merg la Challenger, care câștigă de la Ascens, tot. Mai sunt câteva echipe care trebuie să se califice. După care săptămâna viitoare e Rio, care ține de pe 17 până pe 20 ceva, după e pauză să până și pe Major, adică
E counter Gotta peste hope for counter peste Cloud9's counter sake aici, that they bun. can get themselves a Avem decent competiții round peste win streak competiții. here. They're still far behind, but they forced G2 onto a slightly uncomfortable round in this one. Those three De ce au saved așa puțin rifles meciul will Game see Legion? what they Că can nu au do. fost invitați la alte competiții, dar o să fie acum după meciul ăsta. So deadly. Should be good for a kill here. There's the headshot. Hooksy doesn't know what hit him. Nico's still here with the Săracul M4 Hooks. though. Tucked on in, but they're not committing yet. Feels like he has to make the hero play here, certainly. Flash over the top. Getting it close, flash set him up, but no luck. Au fost invitați la close la Katowice, dar nu s-au calificat. Iar cu forma actuală nu cred că o să fie invitați. Poate doar la Cologne, la close. Că e în Germania, dar e doar organizație din Germania, nu mai au jucători din Germania acum. He can't retreat. He can't go for the save call. He just has to frag out and see what he can do here. And it is just the most likely scenario, which was one kill and get traded. That's another round for Cloud9. Serverele LAN, la competiții nu vezi damage pe care l-ai dat la adversari. Decât dacă te uiți la demo după. Indiferent de LAN online, nu există competiție. Doar pe Face și pe matchmaking se vede damage atât, dar la restul nu se vede. Bine, și la Face dacă n-apărea jos în chat, nu se vede, adică nu există să se vadă la competiții cât damage ai dat sau așa. Aștepți la demo să vezi. Mai bine oricum că te frustrezi după când știi că le-ai lăsat pe unul în viață și de alea așa măcar. Da. Deci Astralis după ce ai pierdut cu Nipi au de tot, da. La 2-3 dacă ar fi câștigat Astralis meciul ăla mai avea o șansă la last chance, dar oricum e deja stacat la last chance, că deja o să joace Face acolo, ar putea și Cloud9 să joace dacă pierde azi. Nu vezi deloc, nu vezi, nu. Dacă întreb, dar nici n-ai voie să întreb pe chat, cred, nu știu, adică mai poți să mai scrii un mesaj așa, dar la unele competiții e interzis complet să scrii pe chat. Bine, așa un nice chat, să scrii un HP, se mai scrie. Să mai scriu de-astea, da, nu. Bă, Cologne și Katowice cred că și cele mai tari două concursuri, în afară de major-uri. Cologne și Katowice sunt de departe cele mai tari două concursuri. Katowice din prisma atmosferei și cred că Cologne din cauza arenei, parcă e Lanxess arena aia, nu? Da, Lanxess e la Cologne și Spodek în Katowice. They could afford it, but it would have to be without Kevlar. So definitely worth keeping in mind. It really feels like this game has been a grind right now. G2 just trying to grind out those last few rounds. Cloud9 just trying to grind on the comeback. Probabil, cine știe, depinde de plugin, dar de obicei n-apare damage-ul. Poate a fost la Pro League așa sau nu știu. It looks like we should be ready to get back into things. Poate dacă intră Mihai ne zice, dar eu știu că nu apare la competiție. Adică în general la orice competiție de tier 2 și așa n-apare. Poate doar la astea, dar mi-e greu să cred că apare. Eu știu sigur la orice competiție la care am jucat eu n-apărea damage-ul. Și m-am uitat și la ce mai, adică la modul m-am mai jucat și qualifier și și nici acolo n-apare. Look, with what's on the line here, can't blame them playing it as safe as possible. Dar mă rog, oricum apare la CS2 direct, deci nu mai contează. They have the lead, they have the buffer. Could have been a fair few rifles in this one. Au șanse să-și revină ce nu? Da, mă, da. E decided harta. You're not really ready for this. Should be good for a kill if they do walk into it. E decided harta. The interesting thing on the Cloud9 side is they might not expect the low buy in this round. So maybe they stack on long, for example, with something that could catch them out. E Legend să califică mai departe, da. Yeah, not really going to be making too much of an effect on the Cloud9 utility numbers. But they're going to be going back towards Banana again. Axel has already been here, clearing out the sandbags and the car. For poor Hooksy, he's once again here alone. They're gonna single him out on the site. There's nothing he can do here. Să apară logo-ul nou la Major, că tot asta l-au trimis înainte să-l anunțe. Mihai zicea că are sticker mișto anul ăsta, căci că i-a aprobat stickerul nou. Parcă dacă mi-aduc aminte, zicea că are un sticker mișto Mihai anul ăsta. Hai să trai Hooksy. 1v5 ce greu. That's where the action will start to unfold. Buster can catch a few of these G2 players around the area. But another round for Cloud9. Deci a devenit diferit decided pentru că
au învățat, adică toate echipe foarte multe utilități. Pana mea, e greu ca CT dacă n-ai utilități, adică Jucatero poți să scoți din toate pozițiile, poți să nu... Na, e greu să te surprinde, adică... Yeah, Cloud9's spotting a couple of players here, so they'll know exactly now that this poți să manipulezi ușor rotațiile dacă pui un pic de presiune pe arcadă. G2, it's been a little quiet in recent rounds. Some round losses, some low buys, back to back. But their money is so good. Gen, ai avut 27.800, da? Perfect buy E plus ce trimit eu să fie 27.029 pe acolo. Bine, depinde câte taxe sunt și de alea. O să vorbesc cu el, o să-i dau mesaj probabil mâine, că doarme 2 zile, să-l întreb pe ce vrea să-i trimit banii. O să mai pun și eu ceva pe lângă și... Hai. I feel like it's likely we see a pretty standard setup here from G2. Ba, bai bunicel aici, doar un famas, full utilități. Au salvat și niște bani în spate pe JKS. Da, nu mai pare așa GG meciul ăsta, știi ce zic? Meanwhile, Monacy AWPing over on A. Damn, beefy nade again. Yeah. Cloud9 keeping up that utility damage on the T side. They really are, and Axel might cause a few extra problems here for CUTII. Once again attacked by nades, and Axel. Smoke's gonna start fading away, and he has a chance here to take out CUTII, and he will not miss that opportunity. G2 down a player, and a lot of time left in this round. His chances were very low on that flash setup with the HP he had. Asta ok când l-a murit ce era de la murit. And we've seen how much Cloud9 like to come here. This time around, that smoke is going to deter them. They're going to be making their way back as a group in towards mid. Și alta. G2 are again leaning heavily towards the A bomb site. Prea mai mișcă de la runda aia de acolo, de care a fost AG, parcă sal. La runda aia cu CUTII la B, parcă sal. Acum i-au prins bine. 3 aici, dar cred că pleacă, nu pleacă flash-ul. The weapon for the job usually, but here we go. JKS just good for one. Now Monacy, quick shot up towards balcony. His teammates being pulled out of the way, but Monacy is starting to deliver. Is that a thunderstorm or is that lightning? Monacy is a beast. G2 needed someone, and it's Monacy, the least experienced player on the team, who steps up for them. That is crazy. They walk out the apartments. Monacy has to look between 2 separate angles. It is so hard to do that, but he makes it look easy. Isolating fights well there. The Flames giving him some space, knowing that swing won't come immediately in mid. He can focus on those players coming out the apps. That last kill was absolutely phenomenal. Yeah, and for Cloud9, the player with the flash was actually in the apartments. So normally you'd have the top mid players throwing a flash. They don't have that luxury. It maybe makes it so that G2 have a slightly early warning system when they get that first kill. It allows Monacy to look back here. Hunter gets the info onto Shiro, and this is just Monacy things. Can't script that one. Mama, a plecat Haroșu, mâncați și a plecat Haroșu. Still a buy for Cloud9. Focus up for G2. You can see Monacy barely reacting. A dat ceva la opening, n-am terminat opening-ul, mai avem vreo $100 pe cont. O să deschidem după harta asta, sau să vedem. To qualify themselves to the major. Yeah, but that one's going to put a little bit of gusto into those steps. Uxie and Nafany trading kills. Nico down, a little bit of a worry. Shiro looking for this fight, flicks on down, but Uxie dodges. Takes that as his signal to fall on back. And now we'll look at this from Cloud9, straight into top mid. It's Monacy here again. Here he comes, right into the top mid fight. Monacy puts Shiro in the grave. And a 4 versus 3. As the time ticks under 1 minute, G2 pushing forward and in pole position to grab map and series point. Monacy heads to the library. Looks to silence Hobbit. The scope, though, that's the noise that gives him away. And Hobbit gets away from Hunter. E singur JKS, look at this position he's stuck in, hounded from every angle, spotted as well, shoulder revealed, and as he swings, Nafany able to remove him. Hunter in the library, coming on back through as the bomb gets planted, but his help in Uxie is so far away.
E derby rău meciul ăsta, vă zic eu, se joacă până la 13-14 încolo, dacă nu overtime. Overtime-ul e în cărți și așa, lejer. That is the engagement that ends up costing G2 the round because Hunter isn't able to even get the trade because Hobbit gets away. Shame because Modesty looked like he had the read as well, right? The way he played up next to that smoke. Felt like he knew what was coming next. But Hobbit pulls a fast one on him. Și nu uitați să băgați un like. Modesty trying to clear it, just didn't quite spot him in that 1700, 1800, dacă vreți. And so it's one hero round for G2, and then back to some Cloud9 success. Sunt multe pe care joacă bine și care putea să câștige punctul ăsta. Heroic, Navi, G2, FaZe, oricine poate să fie major, adică nu mi se pare că e una care... G2 începuse anul super bine, dar... Na, uite, au pierdut cu Enz la Apple. Aici i-au bătut mașini, i-au bătut... Păi aia, 9 parcă i-au bătut. În best of 1, na. At least they can still get this buy on board for G2. These banana fights have been so intense as well. Oh, uite ce bonus aveau, ești de bun, au cumpărat direct cu 2 arme salvate. Aveau bonusul în aer rău de tot. Never afraid, is he? Hoopsie setting up some util, more spam damage. Nico doing a lot here. A master of this position. Knows when to fight, knows when to stick around. Knows when to fold him. Ce se întâmplă? Vine să joacă 3 la B acum. He'll drop further back. Now Hunter boosted up in towards CT. We've seen him use this position to devastating effect already for G2 on the CT side. And Cloud9 gather their forces in Banana. Is this 3-man B setup for G2 the round that would give them 15? Or will Cloud9 remain in limbo? They could still go back to A here. Lots of time. Obiți ce bani de mașini are 7000, dar... Au bani, au bani Cloud9, nu e problemă de asta. O să cumpere destul de mult. Hooksy's got the smoke on B and he's not even going to use it. Da, pana mea, la cum era scorul, se joacă acum. Runda asta... That smoke, if you leave it super late in the round, might actually persuade Cloud9 to go towards A instead, right? And you don't want them to go towards that side of the map. You want them to come in to this B setup. This is your strongest point of the map in defense. What are Cloud9 doing? They've got no time here. They've got to commit to this, but they've only got 3 here. It's looking good. Nico on the boost, just one, but there's so many players here. And now they're running back to A, but there's still 2 players on this side of the map. JKS stops Hobbit from taking a step further, and Shiro in mid with absolutely no time. It's 15 rounds for G2. One more round, and they're heading to Paris. Shiro doesn't even save the op. So solid from G2. They have that stack on B, which they're confident with, and that allows them to keep a couple of players on A, and winning those fights on A means Cloud9 trying to go back is just never going to work. All Cloud9 had that entire round was the banana control. They didn't take any space towards top mid, so G2 never felt under pressure. We saw that late, very late smoke employed towards quad that JKS is playing around. They're just given every freedom in that round. What the fuck is the smoke? Like, I didn't have... Exactly. Mamă, ce să mai și vorbești, mă, acum în punctul ăsta. G2, one round away now. The major awaits. Runda asta și-au stickere G2. Dar oricum joacă mâine cu Vitality pentru Legend Stage. Se califică azi la major, dar... Nico, he gets burned out at the beginning of this one. 4 versus 5 now. Dacă moare Nico, nu prea am speranță, nu știu ce să zic. Adică, mad respect to Hooksie, dar... Right now it is just Hooksie. The remaining forces of G2 are so far away that they wouldn't be able to even consider retaking or rotating back to this side of the map. It would be a safe call if they attack B right now. It's just the gamble, the mind games here, hoping that that utility thrown out, hoping what Hooksie can deliver here is enough to deter Cloud9. Yeah. Again, Hooksie's got more smokes, so that's part of the reason. He can try and delay longer, but we've seen him be solo B before. Not be able to use these smokes to defend. Un smoke maxim în afară de asta, nu cred că mai are încă unul. Has to get enough done to warrant the G2 rotate and retake attempt. Smoke, oh, okay. He wants to work it. All right, Hooksie. Hooksie the unraveler. There's still no rotate. Ce faci, Hooksie? Faci play-ul la bun? Oh, they realize. Smoke, they know. There's a slight gap in that. Hooksie's chances now shrink. And they've actually given him a nice exit plan, so I think he should take that. A plecat save, ai, și fiecare de full buy. Dacă faci un entry câștigi, dacă nu. Nu te vezi? Stai greu pe Inferno acum pe counter, că am murit unul într-un site
you realize how te-ai duce, intense they are. All it takes is a single kill, adică and it can be the dacă afli decisive gen factor in unde the sunt ăștia mai round. mulți, I think it's just that eu shot sunt landing site. that slows Nico. Yeah. Vezi că pleca în jurătura aia. Okay. Urma Materino după ce a zis Nico și era direct mare în jurătură. But CLOUD9 breaking through into the B side again. JAXI te urmăresc pe TikTok, dar sunt nou pe YouTube. Să fiu oare primul om care a venit pe TikTok pe YouTube? CLOUD9 are a team that can grind you down. Yeah, and it was what 13-5. Mama, a plecat în jurătura în sârbă, ești nebun. Big lead for them. E standard asta. E And standard you asta. obviously want Nico making those sorts of plays, trying to get you the early Asta o știu și ești advantage. nebun. But when he goes down, it does end up putting you in an uncomfortable position. Crezi că era mai bine dacă mergea la Alliance? N-ai de unde să știi, bro. Nico coming out good for a kill there. Poate mergea acolo și juca prost. Sau poate mergea acolo și juca bine. N-ai de unde să știi. Such is the gamble. Nu s-a întâmplat transferul. Nu trebuie să te gândești la trecut, trebuie să te gândești la prezent. And Smarnacy, who's been so Înseamnă? good all map long. Deci cu Materino, pana mea, Materino înseamnă mamă. Deci... A lot of fire down on Banana. O să-ți cam dai seama așa. Nico does not want to step into the flames this Că nu e time. o urare de ziua mamei. He's brought one of his favorite teammates along. It's Monacy. Nu, pe asta o știu din Canter, nu din America. Eram prieten bun cu un sârb în America, dar asta o știu de la Canter. Doar îi ziceam lui ăla în America. Să râdă. Mamă, overtime-ul ăsta e în cărți. Right around the corner, Flash gets Monacy Overtime-ul off ăsta the e în cărți angle, direct. and also blinds Nico to set up that opening kill. Înseamnă facem grătar mâine, frate. Oh no, Monacy, I thought he was going to rotate to A, but not the case. Cloud9 come back, and there's only 2 CTs here. Same start to the round, but a different finish. Going back towards A this time, and the 2-2 split. Oh, that Hunter's might be leaving. dangerous. Oh, Hunter is going back towards spawn. He's rotating over towards B. It's the completely wrong call. JKS. He's inside of the pit without a hero play, without an absolute monster call. Își dau seama ce de perfect for stack-uri. CLOUD9. He knows it. He knows he has to do something here. Repositioning. Gets up onto the site, onto the box. I don't even think 2 would be enough. He probably needs 3. Mamă, greșit They smoke-ul coming la all lol. together. Time is an issue here. 20 seconds on the clock. JKS up on the box, getting spammed on through. Not even being given a chance here. Able to find that first kill and can't quite Nu connect cred the că l-au second. apăsat prin perete. Surely, it's just the immediate save call. Hunter is hoping. Maybe if he sticks around, maybe the bomb came a little bit late, but they had already crossed on over. But I like the Hunters there just in case, that small percentage chance that the bomb is at the back of the pack coming in. If you drop it, maybe it costs Big them a few Nip, seconds. C9, G2, ENS, două din astea merg la Lashens cu face spray. Da, mă știu, e groasă Lashens-ul ăla, ce-ai? Adică, în mod normal, trebuie să câștige face la Lashens, dar e groasă rău de tot, ești bun, e groasă rău de tot. CLOUD9 find the way through again. Ce aveți, Well, more often than not, Cloud9 Nu că have been groasă. going for that B hit after they find that opener, right? So they Chile, pull up a bun, că different e strat this time derby rău de around, tot. go back towards A, and that's some success. A revenit cam mai repede, trebuie să termină așa repede, bravo, welcome back. Eu zic că e partea să fie overtime. Depinde dacă îi prinde ăștia pe un stack sau fac vreun entry ceva. Trebuie să fac un play, nu să fac un entry. Că pare că nu mai fac chestia acum, nu mai au idei, nu mai alea, nu știu. That flash, how good was that on Banana? It blinded both players, it looked like. Certainly allowed the fight to get isolated. I think you see Nico looking at his teammates' monitor and thinking, oh man, I guess Monacy was blind. Can't help me. Unde e Aprozar care îi suferă lui Dupri? Hai mă, mi-a suferit lui Dupri, care cred că e singurul jucător din istorie care a fost la toate major. Și a făcut Dupri azi, a spart cu bătaia, cred, da? Da, a jucat bine oricum. Still more work to do. And again that 3v start for G2. More passive this time though. CLOUD9 have just been better at the banana fight over the last few rounds. Acum mai merge Kenny la major? Bă, e și Kenny la major, dar cred că pierdem primul meci cu echipele astea, vrei să te mint, n-are nicio șansă. Șansa lui Kenny, pana mea, a fost cu Game Legion sau după cu cine am mai avut? Cu Apex parcă sau cu cine? Looking like they're going to be Ce am mai avut contacting Falcons, că nu mai țin minte, că parcă n-am uitat la meci. Just not blind. Smoke deployed, and that gives him the space to work with. This only adds an advantage to Nico's spot with this smoke, right? So he should be good for this. Mamă, știau ce fac, știam și eu că vai fac G2 asta. And they realize once they limit all the positions, they're just on a checklist right now, just checking off each possible position they could be in.
Great way to peek it, No, but ce now să zic. Cloud9 come back to A. Monesi Dar nici has un given Game up Legion, top mă, real mid. vorbind, adică Hunters rotating away from long. pe harta 3 n-au avut nici măcar o dată și n-au avut șansă deloc, adică i-au bătut Game Legion pe harta 3, au fost mereu în fața lor. Au avut șansă doar la 2-0 să zici, adică că na. Au întors Game Legion 16-14 la ăla, te pup, Cristi. Gata, mă? Nu e gata. Mamă, nu e gata deloc. Save iar 15-13, pleacă overtime-ul chat. Cum se cheamă site-ul ăla de predictori? Nu știu. Să mă uit pe el imediat. Să arăt el, dar nu mai știu exact de rest. G2 are going to be able to stop them. Cloud9 looks so solid on these site takes. They always seem to get the rotate away from G2. Every single round, they're getting into position at the right time, hitting the weaker site. And it's making it almost impossible for G2 right now. G2 are being forced to play Cloud9's game over towards Banana. That's where the entire focus of the CT half is. Where's the aggressive plays out towards apartments, towards mid that we saw C9 pulling out a lot on their CT side, right? It's very common to do these plays, but G2 is so focused on that side of the map at the moment. Să atenți că v-a tradus cineva ce a zis Nico, întreținerea relațiilor de natură reproductivă alături de mama căruia se referea. Bravo, Mr. Grasso, aia zic. Bună definiție. Se bagă meciul pe CS, cred că săptămâna viitoare. Sâmbătă să se termină toate meciurile, duminică e Paștele, cred că luni, marți încolo, nu știu cum. La americani a fost Paștele, nu? Parcă s-ar putea să bage chiar de Paștele. Eu am zis că e decided harta, eu nu am uitat. Eu am zis că e decided. A really difficult problem to solve here. They've tried so many different times towards B, so many different looks. A furat-o zici? Ana The A setup, Cloud9 are going through the motions right now. They're just too clean for them. Even in that round where they walk in and JKS is the only player, and they spam him on the corner of the wall. Everything is just going so well for them at the moment. Good read there from Monesi on the boost. It was a great idea from Cloud9 to get over the top and try and peek down into his op. But it doesn't end up affecting the round all that much. Mamă, l-a luat câți pe Hunter. 15-13. And look at this from G2. Mare capac ce-a dat la scaun. Comeback? The smell of overtime? Everywhere, man. Everywhere. It's overtime everywhere. Nico with the other. This is a buy that's setting you up for the 30th round. Unless something magical happens, Nico, he could be the man that makes that magic. The M4 in his grass, fighting forward in Banana. Axel on the other side, the spam lined on up, Nico finds the opener. And for G2, that's got to feel so good. Finally an opening towards Banana. Finally, they've got an advantage in this fight. Yeah, Axel with a risky spam. Cred că salvează. Te pup, Alex, mulțumesc, mersi de follow. We haven't seen Cloud9 have to fight from the man deficit. How do they approach this scenario? La Cloud9 cred că n-a funny parcă Eagle, nu? Sau nu, Hobbit parcă. They've sent Hunter back over towards A. Știu că nu sunt sigur și Roxile și Buster ăsta, parcă. Că ori Hobbit ori n-avete, dar cred că Hobbit. Oh my god! Hobbit swings right into the kill. N-a funny, nu? And Monesi must deliver. All the pressure of this round on this young man's shoulders. Lol. And the Deagle finds Nu pot să cred că e bat la Echo. come to help him. It's now Hobbit and Shiro left alone. And G2 looking to qualify for Paris. A couple of kills away from it. Monesi finally forced away from the back of the site. Timpul, bă, nu cred că mai plantează, îi bage 2. 10 seconds. That's all they have. They know this. They commit and the ball won't go down, but it's just Shiro. Da, mă, gata, e bun. G2 la major, au luat la Echo, băi. G2 have done it. The defuse comes in, celebrations all round. It gets close at the end. The comeback was coming, but it gets denied, and G2 make it to the major. It never looks easy, but they get it done. G2 coming through clutch in the final hour, winning it out on Inferno and booking their ticket to Paris. Yeah, the world's #1 will be present at the major. Nico has a chance to fight for a title in Counter-Strike Global Offensive. For Cloud9, it's not the end of the road, of course. They still have time for recovery, and G2 even have a chance to compete for the... Deci mâine se joacă
Mâine se joacă. A, uite, mi-au băgat iar de-astea. Și asta e mișto. Deci mâine se joacă Cloud9 cu Ens, Forze cu Monte. Forze cu Aurora, nu cu Monte. Cu Monte au jucat azi și Big cu Nip. Ok. Ok. Pana mea. Trebuie să califice Cloud9. Forze și Nip. Ar fi mișto, cred. Ține în acasă, nu, joacă mâine Decider cu Ens, dar e greu cu Ens. A căzut Steam-ul de tot? Da. Și acum, în punctul ăsta, G2, Monte și Vitality se bat pentru a 3-lea slot de la Legend Stage, dar sunt calificate toate la Major. Deciderul ăsta ziceați voi că o să fie între... Ziceați că Deciderul o să fie între cine cea? Gen G2 cu Vitality o dau și după știi cu Monte? Ce mă, mai merge Steam-ul? Păi cum, că eu am cutie aici, uite. A picat Steam-ul? Eu am niște cutii, pot să le deschid. Da, o să fie derby, că una din... O să fie derby oricum rău de tot. O să fie derby rău de tot. Gândiți-vă că una din echipele astea, adică gândiți-vă că 100% ENS sau Cloud9 se duc la Last Chance. Forze sau Aurora, dar și astea putea să facă damage. Big sau Nip se duc la Last Chance. Și pana mea, la Last Chance deja sunt echipe bune rău de tot, adică sunt deja bait. De fapt doar FaZe, să zicem așa, că sunt bune rău de tot. Falcons mi se pare slabă oarecum. Best of 3 nu m-au convins. G2 de ce nu e la Emrio? Probabil nu vor să joace, că dacă ar fi fost să joace, cred că au fost primii invitați, dar fiind între major și așa, cred că vor să se pregătească de major, că și Virtus Pro s-au retras să se antreneze, dar pentru ce ești nebun? A revenit mă Steam-ul, chat? Câți bani mai avem la băiatul ăsta pe cont? Mamă, de picat de tot Steam-ul, ești nebun? A, nu, $54 mai avem la băiatul ăsta pe cont. Falcon s-a bătut bait ieri. Trebuie să vedem cu cine joacă, că o să se anunțe, cred, dar de fapt nu e, că la Last Chance se anunță abia mâine. Salut, a picat ceva bun la opening-ul ăsta? Momentan nu, dar n-am terminat de deschis. Poate pică un cuțit acum de final. De ce Into the Breeze s-au calificat direct? Că în grupa A au fost 4 locuri la Legends și locul 3 s-a dus direct. Și locul 4 cu 5 au dat-o direct pentru Seed, adică BNE cu Gamer Legion. Deci, good. Români la Major, doar IME mai e la Major, doar un român mai avem la Major. Mă rog, de fapt avem 2 români la Major și Volt. Și Volt e român. Volt care e direct legendă și Mihai care e la Challenger. Deci meteorul link al bechetul ăla, uite, bro, nu e, uite, intri frumos aici pe major.im.așa și te bagă direct aici. Major.im.im și te bagă direct. Da, avem un român în Challenger și un român în Legend Stage, IME și Volt. Te pup, Imogen. Vorbim mâine, bro, vorbim mâine dacă e, să-mi zici unde să-ți termini banii. Sau luni, nu știu, pana mea, parcă nu ți-ai și trimite tot pe unde ți intră aia, că mie să nu fie, ce zic. Te pup. Felicitări oricum, bravo, pentru ce mi se pare incredibil și un că ai stat pe 48 de ore, mi se pare absolut ireal. Cred că ești cocoșat de oboseala. Dar bravo, oricum ai făcut o familie fericită, ești nebun. Fericită, că te-am stau plâns de fericire, ești nebun. La ce pe joacă Volt la Into the Bridge. În cont la ea, da, le trimit direct mai bine, da. Cel mai bine. Dar scriu mâine, mă, nu contează, odihnește-te și eu cred că dorm până mâine și din problemă. Nu e grabă. N-avea sens să scriu acum, că erai acolo.
Oricum dorm foarte frumos, să știi. Ești ok pe slip. Mai țineți minte chat cum dorme ieri? Bă, cred că opening-ul ăsta se oprește la $54, a? De regal ce se știe, după Major o să mai aflăm dacă ce ofertă o să aibă și acum până Major e greu de crezut că o să se întâmple ceva. Toate echipele bune sunt încă în circuitul de Major, Major se termină în mai, deci. Da, chat, nu prea merge Steam-ul, asta e o mică problemă. La Volt apare că e din UK. Și aveți mă încredere când vă zic că e român. Volt CS, uite. Uite. CS Pro Player for ITB și apare aici, steagă România, steagă UK, Sebastian Maloș. Da? E român. It's Romanian. Salut, abonat nou, bine ai venit, Carlo. Mai așteptăm chat, poate reușim să așa și pe dincolo. Zi mersi că mai ești la PC, pe mine m-a scos din CS. Păi degeaba, că nu pot să fac nimic oricum. Ia. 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 Am mai suferit că am mai plecat 10 cheie, ești nebun. Știi cum e, picat serverele, dar Valve îți iau banii, nu să te sper pe ei. Valve îți iau banii, nu sunt niște oameni prea... Ai idee când intră stocul la ochilar, la modelul ăsta, nu știu, o să dureze, cred, o săptămână, 2, din câte am înțeles. Dar poți să-ți iei cu ramă neagră, adică uite ăștia. Mie mi-a zis că vă plac mai mult ăștia. Cu rama neagră. Uite. Nu, s-a văzut Eagle-ul. De ce pică în halul ăsta? Pana mea, tot mută ei, cred că servere de pe un joc pe altul, nu știu, tot fac schimbări. Sunt și foarte mulți jucători în perioada asta. Ăștia nu sunt așa de cocalar. Pana mea, aceeași formă, măi, la mișto, sunt exact dați de protecție. Au exact aceeași formă, uite. Uite, what the fuck. Da, știu că sunt frumoși aia gold, dar bine, uite, pe aia gold sunt frumoși și ăștia, ești de bun dacă îți plac gold. Ăștia, cred că sunt tot ăștia sunt de pe gama computer, uite. Ăștia. Și ăștia tot gold. Na, uite, să mă fac mare, să mă vezi. Uite. Pana, și ăștia mi se par nice. Ăștia tot gold. Și că ești femeie, vorbește frumos, băi. Ăștia de fete pentru mine? Nu, sunt unisex. Sunt unisex acest model pentru că eu am Ray-Ban de soare, exact aceleași rame. Exact 1 la 1. Așa aveam o maică în cosea, sunteți prea răi, bă. Aoleu, mor. Dacă vrei să vin skin-uri Eddie, poți să vezi în descriere pe link-ul celor de la ShadowPay. Păi cei din gama de gaming nu au ramă subțire să poți să-i pui sub căști. Cei de la... sunt și cu ramă subțire și pe gaming. Sunt și cu ramă subțire. Bă, nu pot toată lumea deranjează rama aia, să știi, adică la modul... Pana mea, nu pot toată lumea deranjează rama aia. Eu personal am nimerit, am luat, cred că, ochelarii cu cea mai groasă ramă aia, o ediție limitată Call of Duty. Dar aia de gaming teoretic sunt cei mai ergonomici, sunt cei mai făcuți special să vină pe cap așa. Sau afișa meciurile pentru mâine? Hai să vedem dacă... Da, mai avem $50 sau cât mai avem? $29. Mamă, dar iar n-a dat nimic, ești nebun, $300 și n-a picat nimic. Ia, ce meciuri sunt mâine? Aurora cu Forze B cu Nib la 11. Ce bine că oricum nu puteam să fac live la ora aia. GD cu Vitality, Cloud9 cu Ens. Ne uităm la GD cu Vitality, cea la 14:45. Termisala la 1 lejer, ești nebun, intră la fix meciul. Uite, ne adăugăm stream aici. Profesional streamer, uite, noi și cu Blast. Da, trebuie să ne uităm la asta, chat, la GD cu Vitality, dacă e mâine.
Și am înțeles că ar mai fi niște meciuri în caz de ceva mâine. S-ar mai adăuga niște meciuri pe program seara. Uite la Chance Decider, for bam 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 bam. Se mai joacă și după sâmbătă iar se joacă niște meciuri. Mai sunt 2, văd, sâmbătă și atât. Să vedem. Ne uităm mâine la meciuri. Ne uităm la asta de la 14. După de la 19 cred că o să mai fie o meci tare. Păresc că și pe la 19 pe aici. Vedem exact care la Chance de ăsta e mai tare. Probabil la unul din asta o să joace Face, depinde de rezultate, nu știu exact care e treaba. Și nu știu, poate ne uităm și la asta de la 23 și 15, vedem, depinde cum stăm cu oboseala. Dar vedem. Nu bag un Faces Bro pentru că nu merge Steam-ul, cred. Sau și-a revenit. Și-a revenit, văd, da? Dacă am luat 5, nu, dacă am luat 6 cutii. Merge acum. Joacă GD cu Vitality și pe câștigătoarea joacă cu Monte? Da. Hai că merge, ești nebun. Da, nu merge. Da, nu știu, sunt probleme, boys, cu Steam-ul, oricum. Am dat un meci astăzi înainte, dar văd că nici chis opening-ul ăsta n-am putea să-l terminăm. Îmi pare rău de contul băiatul ăsta, dar n-a avut chef Steam-ul să dea nimic. N-a pus contul pe ăsta, nu. Dream să Nightmares merită punte sau să mai știu? Bro, e un preț mare, adică ce vrei să mă întreb? E un preț mare, cam cel mare preț pe care l-a avut cutia asta. Dacă mă întreb dacă o să mai crească, nu știe nimeni. Ar trebui teoretic, ca să skin-uri frumoase în cutia aia, dar nu se știe. Da, e tare tehnologia. Bă, chat, dacă vreți să vă luați ochelari, intrați pe site, pe telefon, cu camera și vă probați virtual ochelarii și vedeți ce vă stă bine, ce nu vă stă bine cu toate astea, adică... Să dăm mesaj pe Insta pentru un opening, o să mă uit dacă mai vreți să facem opening mâine, facem mâine, eventual înainte de meci sau așa, că ajung mai repede acasă și poate facem un opening înainte de meci scurt, bine? Rezolv hide-urile la membri? Păi da, nu mi-a scris nimeni să-i scot hide-ul, îmi scrie fix acum la sfârșit. Ultima oară când mi-a scris cineva la sfârșit de live și am scos hide-ul la membri, am dat moderator să poată să scrie pe chat. Ce credeți, ești nebun? N-am mai scris niciodată. Gen, e mare moderator undercover, m-a păcălit pe mine. Boys, vă pup, facem un live mai scurt astăzi, că m-am trezit de dimineață de la 8 și chiar sunt un pic obosit. Vreau să mănânc, că mi-e foame și vreau să mă odihnesc pentru mâine, ca mâine să putem să facem, că dacă sunt mai multe meciuri să putem să ne uităm mai mult bine. Vă pup, vă mulțumesc frumos pentru toate like-urile și donații și pentru faptul că ați stat alături de mine 3 ore și jumate. Pare rău, repede live mai scurt, dar ne vedem mâine, că avem meciuri importante, G2 cu Vitality și o să mai fie și alte meciuri mai interesante mai încolo. Trebuie să se anunțe în funcție de rezultatele care vor fi mâine la ora 11 și la ora 14, dar pe la 11 nu pot că sunt la sala, dar ne vedem la 14, bine? Vă pup, vă mulțumesc frumos pentru toată susținerea și pentru că ați fost alături de mine. Nu uitați să mă urmăriți pe Instagram JAXYYYTV și pe TikTok JAXYYYTV și ne auzim mâine, bine? La 20 ceva, vă pup. Seara frumoasă, să aveți distracție faină dacă ești spondea prin oraș, poate, nu știu, se joia,